Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut pe multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut. Bombe atomice, le-am trecut și eu sunt viu. I'm not leaving. My colleagues and I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. You know what? I'm not leaving. I'm not leaving. I'm not fucking leaving. The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. So no way. There ain't so no way. There ain't so no way. There ain't so no way. Boom, baby! Suntem live, seara de cripto, episodul 46 din sezonul 7. Magie, vrăjitorie, piețele au făcut bounce, recesiunea a dispărut, oare sau nu? A fost cea mai scurt trăită recesiune din istorie sau poate mai sunt lucruri negative? Mergem în sus de aici, mai avem corecții spre minime, toate chestiile astea le vom discuta imediat. Vă respect pe fiecare în parte care sunteți pe acest live. Dacă sunteți pe acest live, lăsați un comentariu de asta, le facem să discutăm împreună despre piețele financiare și ce am putea vedea în următoarea perioadă. Nu numai piețe financiare, dar și tot ce se întâmplă în această lume nebună de-a dreptul. Cum ați văzut acum câteva zile, lucrurile arătau foarte negativ. Am avut Banca Japoniei care a ridicat dobânzile după aproximativ 17 ani și aici mă refer la pozitiv, adică l-a ridicat la pozitiv cu 25 de puncte de bază. Am văzut acel carry trade, am văzut piețele în picaj, am văzut VIX-ul, volatilitatea care a urcat foarte rapid spre zone de recesiune, cum n-am mai văzut probabil din zona din 2020
2020 sau chiar 2008, ok, am văzut acea amenințare a Iranului că atacă Israelul, toate astea într-un span foarte, foarte scurt, dar am văzut și putere din partea Bitcoin care nu a picat sub regiunea de $50.000 prea mult, doar un pic a fost în zona de 48.000, ceea ce a arătat destul de multă forță pentru zona asta de cripto, cel puțin momentan a fost un test și din punctul meu de vedere un test destul de reușit, cel puțin în prima fază, cu tot ce s-a întâmplat, cu toată nebunia asta care s-a întâmplat. Apropo de Iran, mai știe cineva ceva? Trebuie să atace, n-au mai atacat, oare mai atacă, oare nu mai atacă? Și era și gluma aia că probabil Iranul au cumpărat și ei dipul, de asta probabil n-au atacat. Ați văzut, multă lume atacă, Iranul nu atacă, vine criza, nu vine criza. Eu v-am zis, trebuie să gândim lucrurile astea la nivel, să zicem așa, imparțial, trebuie să fim echilibrați în ceea ce vine, când vine vorba de aceste piețe financiare și de impactul acestor evenimente asupra piețelor financiare. Vă ziceam că încă nu văd multe chestii care nu se leagă pentru o recesiune. V-am zis asta duminică, v-am zis asta luni, v-am zis asta și la Bucnici când am fost tot luni seară. Ați văzut obligațiunile yield, obligațiunilor guvernamentale din SUA, care au căzut destul de mult atunci, care dau senzația că e posibil să vină ceva negativ. Ce să vezi, au urcat la loc spre zonele în care erau înainte de acel crash, ok? Deci am să nu ne ambalăm, nu suntem încă acolo, piețele încă sunt sus, piețele încă sunt un trend ascendent, hai să nu ne ambalăm atât de tare și știm foarte bine că pe momente de genul ăsta sunt oportunități mereu, fie că vorbim de război, fie că aici vorbim de amenințare de război, fie că crașează piețele, fie că face implozie Japonia, fie că face implozie China, fie că face implozie SUA. Nu e nimic diferit. Dacă ești în spațiul ăsta financiar de foarte mult timp, probabil ai trecut prin momente similare și alea sunt cele mai bune momente în care tu ai vrea, dacă ești pe termen lung și înțelegi în ce investești, să fii atent la cumpărare, pe ce îți place ție de fapt, ok? Bun. Acum mai e ceva. Am trecut de perioada asta un pic grea, dar mai vine un eveniment important săptămâna viitoare, care probabil va avea un impact asupra prețurilor criptomonedelor, dar și piețelor financiare în general, dacă acel indice o să vină unul negativ, adică dacă o să vedem urcare. Despre ce este vorba, vă zic imediat. Cred că săptămâna viitoare din nou o să avem parte de volatilitate și posibil chiar negativă, dar până atunci am putea vedea un bounce. Întrebarea e, bounce-ul ăsta este unul legitim sau este doar un bounce tehnic dintr-o corecție, bounce tehnic și apoi mergem mai jos? Vom discuta din nou ca de fiecare dată pe date. Dacă vă place acest live, lăsați un comentariu și loviți butonul de like foarte, foarte puternic. După cum vedeți aici sunt un pic răcit, poate un pic mai mult, am băgat ceva vitamine ca să putem să ducem acest live și eu cred că îl ducem. 2 ore cred că îl ducem. Ați văzut că și audio poate nu e atât de calitativ, dar cred că informația o să fie transmisă într-un mod clar și concis ca de fiecare dată pe aceste live-uri, ok? Bun. Hai să vedem aici. Iran 2-0, Israel la pauză, SUA arbitru. Da, SUA probabil a intervenit din nou și le-a promis ceva iranienilor ca să nu atace. Acum vedem ce și cum. Iranienii au zis că poate se gândesc din nou la un atac la un moment dat, dar vezi, încă nu l-au făcut. Ok? Încă nu l-au făcut, dar data asta ci că nu anunță. Rămâne de văzut. Sunt 2 evenimente. Mai să vedem ce se întâmplă cu Iranul și mai e unul. Uite, mulți dintre voi pe chat deja îl știți, poate sunteți abonați și la Patreon, am vorbit. Este CPI-ul. CPI-ul mi se pare important. Dacă voi țineți minte, acum multe luni de zile, poate trecem și un an, să zicem așa, vorbeam de un scenariu destul de negativ care s-ar putea întâmpla. Acel scenariu ar putea fi șomajul care urcă și inflația care urcă în același timp. Ăsta ar fi un scenariu negativ. Dacă săptămâna viitoare vedem CPI-ul și cu corul că urcă, ar fi destul de negativ și piețele vor reacționa destul de bearish, ok? Pregătiți-vă pentru momentul ăla dacă vedem CPI-ul hot. Acum, sunt șanse să vedem hot? Sunt. Acum depinde cât de hot îl vedem. Dacă vedem o creștere de 0,3 pe CPI ar fi nasul sau chiar 0,2. Dacă vedem un 0,1 n-ar fi impactul atât de mare sau care rămâne la același nivel unde e așteptat în momentul de față. Dacă vedem urcare și în CPI, dacă vedem urcare și în partea asta de șomaj, te-ar duce cu gândul că urmează ce? Stagflation. Exact acel termen pe care l-am mai auzit de atâta timp, în care ai, să zicem, partea asta economică care e în declin, dar ai și inflația care rămâne destul de elevată. Și în stagflație, care nu prea am avut mai niciodată, din câte țin eu minte și din ce am analizat, ar fi ceva nou și ar fi ceva dezastros pentru economia SUA. Dacă am intrat în scenariul ăla, ar fi dezastros. Acum,
o primă citire poate ar avea un impact negativ, problema ar fi să persiste citirile de inflație peste, să persiste șomajul în urcare, ok? De săptămâna viitoare mi se pare foarte important ce se va întâmpla cu partea asta de inflație. Dacă inflația vine hot, vei vedea din nou dump, deoarece piețele vor interpreta că mergem spre stagflație și vei vedea din nou dildori destul de roșii. Deci nu cred că am ieșit momentan din zona asta, cred că este un bounce momentan, dar săptămâna viitoare e posibil să vedem din nou corecție. Acum, e posibil ca asta să fie low? Da, există o posibilitate ca asta să fie low, dar ce știm despre low-uri care sunt testate și retestate de mai multe ori pentru a vedea dacă ăla este low, să zicem așa, pe preț, ok? Bun. Vă salut pe toți, sunt tate multă, mulțumim pentru sacrificiu, s-a dat like, mersi, Tiv Iulian, îmi place, nu pot să vă las în momentele astea, mai ales doar ce mi se pare destul de importante și acum aveți nevoie de opinie de la mine, de o idee, de ceva pentru a trece împreună peste momentele astea. Poate pentru unii mai dificile, pentru cei vechi probabil nu, deoarece am mai trecut prin momente de genul ăsta și nu e nimic, să zicem așa, atât de diferit față de dățile trecute. Ați cumpărat Dipo? Asta e întrebarea. Ați cumpărat Dipo, l-ați văzut pe ultimul dans. Dansurile de obicei fie marchează top-ul, fie marchează bottom. De data asta ar putea foarte, foarte frumos să marcheze bottom, având în vedere unde era VIX-ul pe ultimul live de luni, unde erau piețele, unde striga toată lumea recesiune. Știți cum e? Când strigă toată lumea recesiune, de obicei nu vine. Ai văzut JP Morgan, acum și-a ridicat probabilitatea de recesiune din nou la 35%. Știm foarte bine că anul trecut tot așa, am avut un moment de genul ăsta, tot cu Japonia, tot, dacă țineți minte, tot așa, era anul trecut tot iulie, august, tot în același range și toată lumea din nou zicea că vine recesiunea, JP Morgan își mărise din nou șansele de recesiune și apoi le-a scăzut imediat la vreo 2 luni distanță și acum la fel și-au mărit șansele de recesiune la 35%, cred că erau 20-25% și l-au mărit la 35% în momentul de față și undeva cred că 45% pentru anul viitor. Anul viitor ar putea, continui să cred că încă mai avem ce mai bun, să zicem așa, încă ar putea fi în fața noastră în ceea ce privește lichiditatea majoră din piață, care este în momentul de față și multă lichiditate care stă pe margine, care a ieșit din companiile alea mari de tech, mult a și reintrat, să zicem așa, dar încă multă este destul de mult pe margine și încă am putea vedea un ultim, să zicem așa, blow off top, zice că am mai putea avea vreo 6, 7, 8 luni de zile până la ceva chiar negativ, care să aibă un impact, să zicem așa, pe termen mai median, poate nu chiar lung, termen mai median, ok, pe piețe. S-a luat Dipo, zice Alina Burlacu aici. Am cumpărat, m-a lăsat puțin loc și de mai mult. Întotdeauna e bine să ai lichiditate și eu am cumpărat Dipo. Cum știți, v-am zis data trecută ce am cumpărat. V-am zis planul pe care l-am și mă țin de el. Mă țin de plan până la final de august. Vreau să-mi structurez foarte bine portofoliul de altcoins. Mă simt foarte mult ca în 2023, aceeași perioadă, iulie-august. Pare că e destul de similară. Dacă s-a repetat la fel lucrurile, înseamnă că la începutul anului 2025 din nou am putea vedea lucruri pozitive, nu știu, până în mai. Apropo de mai, în mai o să fie conferința Bitcoin și atunci probabil înainte o să fie din nou o secțiune de top. Ar putea fi, deoarece nu numai că e conferința Bitcoin, dar este în Las Vegas și este în mai, sell in May, go away, Las Vegas, conferința Bitcoin, deci se leagă multe chestii pentru momentul ăla, posibil ca Bitcoin să fie mult peste all-time high în momentul respectiv, înainte de conferința aia și vedem cât de sus e în momentul respectiv, ok? Dar o să fiu prezent la aia, în Vegas o să fie, am mai fost în Vegas de câteva ori, mă reîntorc, vreau că mă duc în Vegas, să zicem așa, mulți zic, ce joci, ce te joci, ce pe canela asta, de obicei joc doar poker, deoarece acolo am un edge și asta o să fac și data asta când o să merg la conferință side, așa să zicem quest, o să joc niște poker și nimic mai mult, dar din nou se pupă spre perioada aia, adică se pupă să avem un final de an cât de cât stabil, nu poate cu bubuială mare și e posibil începutul de 2025 să fie cel care ar putea să aducă acel altcoin season sau ar putea să aducă lichiditate nouă în piață, să taie și dobânzile, adică ar putea fi un scenariu perfect îmbinat în regiunea respectivă pentru piață overall, pentru cripto. Cel mai bine ar fi ca Bitcoin să facă all-time high. Chiar dacă dominanța să 50-60%, să-l facă și să stea peste all-time high. Asta ar fi cel mai pozitiv lucru care s-ar putea întâmpla acum. Să vezi Bitcoin în primul faz, desigur că este din groapa asta de aici, recapătă 60.000, 62.000 care o să fie foarte important și vorbim imediat despre el, că ar putea Bitcoin să facă un raliu spre zona aia de 62.000. Dar din nou acolo văd probleme care ar putea să vină pe termen scurt pentru Bitcoin. Ok? Dar din nou, la asta ne uităm momentan și planul rămâne același pentru mine personal, pentru luna asta august, să măresc expunerea pe aceste altcoin-uri în momentul ăsta, deoarece
multe dintre ele sunt bătute de soarte și majoritatea le lasă numai în momentul ăla când ajung spre bottom de cele mai multe ori, când nu mai vrei să auzi de ele, când zic, mamă frate, au căzut iar 80%, nu mai vreau să aud de ele, momentul ăla aș vrea să fiu atent și să îmi scad, să zicem așa, să-mi cresc de fapt riscul pe care vreau să mi-l asum în piață. Știți foarte bine, m-ați urmărit de atâta timp, plecat din 2021 la final, riscul meu a scăzut destul de mult în piață, a fost un risc scăzut având doar Bitcoin, Ethereum și toate celelalte și cash, o mare parte, că am avut 70% cash în 2021 la final, apoi 2022 și am început să aloc ușor din cash-ul respectiv, dar riscul a rămas același, adică portofoliul a fost împărțit în capitalizări mari. Acum, după cum am mai explicat, văd o posibilitate ca asset-urile de risc să aibă, să zicem așa, niște vremuri bune, nu imediat, că nu se face imediat, dar la câteva luni distanță am putea să le vedem și pe ele să performeze și ne uităm imediat. Ce nu-mi place în momentul ăsta, ca meme coin-urile din nou au făcut bounce, ok? Asta e un semnal că piața încă nu s-a reglat suficient. Am avut un bounce destul de puternic după dip-ul ăsta și de asta zic că e posibil să vedem din nou corecție săptămâna viitoare, pentru că dacă am fi văzut că banii din meme coin-uri intrau în proiecte mai solide din punct de vedere tehnic, din orice punct de vedere, atunci ai fi zis, ok, și ceva, piața merge spre o traiectorie cât de cât normală, cât de cât pozitivă. M-am uitat și pe acțiune, același lucru, banii s-au întors cât de cât tot spre companiile de tech și nu am văzut foarte mult Russell crescând, deci încă nu suntem în secțiunea respectivă, de asta zic că corecția ar mai putea urma. Președintele SUA intră în pâine în ianuarie, toate se pupă, exact, președintele SUA intră în ianuarie, uite, cineva știe aici, exact, Trump dacă o să câștige și vorbim de Trump, Kamala, că sunt știri și de acolo care vin puternic, dacă vine să crede sau nu, e la egalitate în momentul de față pe probabilități, Kamala cu Trump, chiar Kamala e dată de unele case de pariuri peste Trump în momentul în față ca șanse de câștig și vă zic exact de ce se întâmplă asta. Dacă ați văzut, Biden, deci a fost mutarea cât de cât corectă momentan pentru democrați să-l dea pe Biden și am vorbit toți că probabil se va întâmpla. A venit Kamala. Kamala, acum ce a făcut? N-a făcut absolut nimic. Adică n-a ieșit la niciun interviu, n-a făcut nimic, la niciun debate, la nimic. Asta a fost strategia. Strategia a fost să o facă să tacă din gură, să nu zică nimic, pentru că dacă o să zică ceva, lumea o să vadă că este incapabilă să ducă o discuție și este incapabilă să rămână la un nivel destul de relevant și mare, adică luând problemele majore pe care SUA le are în momentul de față, ok? Până acum a tăcut. N-a zis absolut nimic, n-a fost la niciun interviu important, nimic. Șansele ei au crescut, deoarece oamenii au zis, bă, Kamala, nu știm prea multe despre ea, dar uite, Trump îl știm, condamnat, bla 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 bla. Șansele ei au crescut din perspectiva faptului că ea a zis absolut nimic. Acum, să vină debate, cel mai probabil în septembrie la început, între Kamala și Trump și atunci probabil vom vedea dacă știe să vorbească. Din ce m-am uitat în trecut, nu știe să vorbească, nu știa nici ce-i cloud, nu știe multe chestii pe care cineva care trebuie să fie președintele SUA ar trebui să le știe și mai ales chestii politice. Acum vedem. De ce zic că cât e relevant și da, cred că ea crește în puls în momentul de față. Nu e fake, mulți zic că e fake. Nu, doar ce a dat până și Polymarket. Polymarket nu prea e cu niciun partid politic, adică n-ar da, să zicem așa, pe Kamala, numai de dragul da pe Kamala favorită sau la egalitate cu Trump, nu. Consider că da, s-au echilibrat balanțele în momentul de față, dar eu cred, având în vedere că bursa americană a picat destul de agresiv cu câteva luni înainte de alegeri, șansele lui Trump cresc în momentul de față de a câștiga președinția SUA. Cel puțin rămân la ideea asta și cred că în final va câștiga, destul de aproape, dar cred că va câștiga. Okay? Nu va fi strâns și de data asta între cei doi, chiar dacă poate nu vă vine să credeți, dar da, și v-am mai explicat, ce vedeți în social media nu e neapărat ce se votează, de fapt. Susținătorii lui Trump sunt așa, tot cultiști, adică sunt parte dintr-un cult, să zicem așa, la urma urmei, vin la toate raliurile, fac toate nebuniile, toate chestiile astea, știi, adică îi vezi, sunt vizibili, îi vezi, sunt acolo. Ceilalți democrații nu-i vezi, dar ei vin la vot, înțelegi? Un număr destul de mare de multe ori, adică sunt tăcuți, dar fac, spre deosebire de suporterii lui Trump sau de suporterii republicanilor în general, care mereu au fost așa, au fost foarte vocale, dar când a venit vorba de vot nu s-a întâmplat. Se mai întâmplă și în România, ați văzut același lucru, dacă e să luăm aur, același lucru, suporterii lor foarte vocale și spun social media, îi vezi peste tot, cu toate comentariile, toate astea, dacă nu să vină la vot, realitatea este alta, ok? BTC Pump 59.000 era ultima oară, mă uit imediat să văd aici ce se întâmplă. 59.300, yes sir, ia uite aici.
Frumos, sper că se vede. Sper că se vede pentru toată lumea aici. Frumos, ia uite-l pe BTC, 59.000 să vedem cum se vede. Se vede perfect. Bun, 59.338. Imediat facem analiză tehnică pentru BTC. Seamănă un pic cu COVID Crash. Ca și structură, ok? Ca și structură seamănă cu COVID Crash. Putem să vedem aici destul de clar care este regiunea relevantă. În primă fază, da, este asta de aici, 58.658 și e bine ca Bitcoin să închidă aici. Mai avem un hop în 59.400 unde vezi că ai week-ul ăsta de aici din 4 august, de unde ai încercat să urci înapoi peste și apoi smackdown în regiunea asta de aici de low de 49.152 și acum pare că am putea tinde spre 60.739. Acum, unde s-ar redresa lucrurile la un nivel relevant? Adică peste 62.000, de-abia aici 62.600, nivelul ăsta galben pe care l-am pus pe radar. Dar trebuie să-l corelăm și cu daily-ul. Mi se pare daily-ul un pic mai relevant aici, dacă nu pe EMA-uri rapid. Ok? Da, relevant, deoarece, uite, aici ai 9 EMA care vine în 59.000 și aici ai 21 EMA care probabil în zilele viitoare va veni spre range-ul ăsta de 60.700 și apoi ai 62.000 care face sens, ai și 200 moving average aici, ok? Ca să, dacă e istoria BTC și cum a evoluat, am mai retestat range-urile astea de aici, ok, vezi că a retestat 57.000, odată ce a urcat peste nivelul ăsta de 62.700, s-a dus în high, înapoi în 72.000. Cel mai bine pe Bitcoin în momentul de față ar fi să zicem așa, stea aici în nivelul ăsta, să urce, ar putea urca spre 62.000 săptămâna viitoare, să facă o corecție, să încerce retestarea la low, nu neapărat week-ul de 49.000, ci aici la low, pentru a vedea dacă este bottom-ul aici și apoi în septembrie să-ți facă all-time high. Încă mențin că ar putea fi scenariul cel mai plauzibil în momentul de față pentru BTC, ok? După cum arată momentan. Adică un range lateral cât de cât până în septembrie, până o să vedem ce zice Jerome Powell dacă le liniștește apele și probabil că o să le liniștească. Am făcut așa un mic update pe Bitcoin, o să mai zăbovim pe aici, o să mai stăm 999 de persoane aici, ok? Deci momentan văd o urcare pe piață, mergând spre săptămâna viitoare, dar săptămâna viitoare văd din nou o corecție, cel puțin mergând din CPI, dacă CPI vine cât de cât hot. Și acum o să ne uităm pe date imediat, dar CPI cred că e joi, din câte știu. Hai să ne uităm totuși, dacă toți suntem aici. Ne uităm pe calendarul economic. Ok. Ne uităm pe calendarul economic și putem să vedem aici destul de rapid core-ul. Nu, este miercuri și să avem live. Este miercuri pe 14 și să avem live. E perfect. Avem live și duminică, cred. Cel mai probabil, cu toate că am făcut multe live-uri, nu contează, informația trebuie să curgă, mai ales în momentele astea și în momentele cele mai importante, v-am zis, de asta, în orice stadiu aș fi, intru pe live-urile astea, ok? Bun, core inflation aici putem să-l vedem la 3,3, consensul este la 3,2, dar forecastul e la 3,3, deci dacă am vedea 3,3 aici ar fi ok. N-ar fi mare panică în piață, chiar ar fi neutru bullish. CPI e simplu 3. Dacă am vedea un 3, maxim un 3,1, ok. Problema ar fi aici, dacă am vedea un 3,3 aici, ok, în CPI și un 3,5 aici sau 3,6. Asta ar fi o problemă și atunci pregătește de dildouri roșii. Ok, în momentul ăla e destul de clar că piața va reacționa negativ, deoarece se va gândi că urmează stagflație, având în vedere că ai inflația în urcare și ține cont că ce va face Jerome. Ce va face? Asta e întrebarea. Dacă vezi inflația că urcă, dacă vezi șomajul că urcă, ce faci, Jerome? Mai tai sau nu mai tai în acest principiu? Păi el ce vrea? Inflația. Nu să mai taie cel mai probabil. Sau să taie mai puțin decât se așteaptă piața. Piața se așteaptă la o tăiere de 50 de puncte, 0,5% sau cum vrei să-i zici tu, în septembrie. Dar dacă urcă inflația, mai tare 0,5, mai tare 0,25 sau nu mai taie deloc? Asta ar fi întrebarea, deoarece primordial pentru el nu interesează de mult piața muncii, decât interesează inflația și atunci a intrat într-un scenariu de ăsta în care el ar fi pus între Ciocan și Nicoval. Acum a făcut exact ce trebuie. Dacă e să ne gândim la Jerome, perfect. A jucat perfect toată problema cu Japonia. Nu trebuia să reacționeze imediat. El trebuia să stea, să analizeze, să vadă exact cum v-am zis eu. Mulți, hai să vină Jerome, să tai acum, că intrăm în recesiune. Zic, hai mă, răbdare. În prima fază, nici măcar nu e problema lui. Este problema băncii Japoniei. Dacă ăia nu interveneau, atunci da. Au intervenit? Da. Au făcut fold. Au venit și au zis, nu mai ridicăm dobânda de referință. Piețele să stea liniștite. Și apoi ai văzut,
da, bam, dolarul a urcat, ienul a scăzut, bam, l-a făcut, adică de fiecare dată, a foldat. La ei era mingea în primă fază. Dacă ei ziceau, nu, rămânem pe acest principiu de a ridica dobânda de referință în Japonia, atunci venea Jerome Powell de unde era, pe iaht în momentul de față, sau eu știu, nu știu, în piscină la el, pe unde o fi, în momentul ăsta, cu familia, cu nepoții, cu copiii, cu soția, nu știu ce, venea de acolo de unde e, că e în vacanță acum și zicea, da, tăiem acum, că ăștia sunt incompetenți și nu pot să facă ei treaba asta, ok? Dar era la ei mingea și probabil s-a sunat, s-au dat telefoane. Bă, Ueda, fă tu montarea, că nu e la noi problema momentan cu carry trade ăsta, e de fapt la voi în momentul de față, mingea e la voi. Și au dat-o bine, cum era de așteptat, au foldat, ca de fiecare dată. Banca Japoniei mereu face același lucru, dar și Fed-ul, numai că problema nu era la ei. A făcut perfect ce trebuia să facă Jerome Powell în situația asta, adică nimic. O ședință de urgență ar fi dat și mai mare panică în piață, ar fi zis, da, lucrurile se întâmplă foarte negativ, foarte rapid și sunt negative, deoarece avem ședință de urgență și atunci ai fi vrut, dacă chiar nu era o recesiune sau un scenariu de recesiune, și imediat ne uităm pe indicatori. Ne uităm pe indicatori, exact cum ne-am uitat și data trecută la mine pe live și la George Bucăni și pe asta. Ne uităm să vedem dacă cumva s-a schimbat ceva în toată traiectoria asta de recesiune, dar asta a trebuit să facă, să aștepte, să nu facă nimic, să vadă dacă piețele fac rebound și au făcut rebound, au intervenit piața Banca Japoniei, Ueda a pus lucrurile sub control și ok, momentan. Acum vedem inflația, ei vor mai vedea niște știri, vor vedea inflația, vor mai vedea un șomaj până la următoarea ședință, vor avea mai multe date, dar au jucat perfect, bravo Jerome, bravo, n-ai făcut ca Ben Bernanke, că am și pus un meme pe Twitter, trebuie să fii cât de cât mai vechi în piețele financiare ca să înțelegi acel meme. Hai să vi-l arăt, ok? Dacă știți despre ce e vorba sau dacă ați știut despre ce e vorba, înseamnă că sunteți vechi în piețele financiare, ok? Dacă ați zis, bă, cine e băiatul ăla de lângă Jerome Powell, înseamnă că n-aveți atât de multă istorie în piețele financiare, dar imediat, în așa fel, dați-mi și un follow pe Twitter, deoarece aici postez destul de des, imediat. Uite asta, ok? Deci ăsta. Bun, am zis că you need to be in the markets long enough to understand this, don't do this to us, Jerome, și n-a făcut-o, ceea ce este bine, ok? Deci știți acest meme, să dăm un pic mai jos, știți acest meme cu Jerome Powell, da? De aici Jerome Powell și cu Spider-Man, ăsta este desigur Spider-Man aici, care nu vede, știi? Adică nu vede și când își pune ochelari, bam, este Ben Bernanke. Acum, ca să vă explic ce s-a întâmplat aici, în 2008 lucrurile similar mergeau foarte bine. De fapt era 2007, 2008, trecusem de perioada 2007 în care aveam o creștere economică destul de bună, piețele mergeau în sus, după ce în anii 2000 am avut bula.com, piețele și-au revenit, am făcut un mic all-time high, credeam că mergem spre bine. Ben Bernanke, care era șeful Fed, adică același lucru cum e Jerome Powell în momentul de față, zicea că toate lucrurile sunt ok, nu trebuie să ne panicăm, bla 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 bla. Și peste noapte au picat băncile, știți foarte bine, Lehman Brothers, toate alea, și au făcut ședință de urgență și au tăiat dobânda, ok? Și atunci piețele s-au dus și mai jos. Okay? Deci nu ai fi vrut ședință de urgență, ceea ce ne duce cu gândul că Jerome încă crede că nu e nimic încă de urlat din punct de vedere al recesiunii. Ok, bun. Ce face natural gas? Ne uităm imediat, se pregătește recesiunea. Da, se pregătește recesiunea, ea vine, ea este o chestie normală pentru aceste piețe, dereglare a lor și dereglarea fluxului banilor și cine îi deține. Banii întotdeauna, știți cum e, ei se reglează, vin la cine trebuie, se duc la cine trebuie. Acum sunt imbalanțe de multe ori, eu vă explic simplu, sunt imbalanțe în care banii ajung pe mâna celor care nu știu să-i folosească. Și atunci se întâmplă o imbalanță foarte mare și atunci trebuie o curățare ca cei care au făcut bani fără să știe de ce i-au făcut să le dea celor care știu ce să facă cu banii respectivi, ok? Și asta din mai multe chestii, poți să te gândești, se printează bani, dezechilibre economice, dezechilibre de locuri de muncă, multe chestii care pot afecta, să zicem, și pot duce la o posibilă recesiune de multe ori, piața mult prea hot, prea mulți
bani în piață, cum e în momentul de față. Clar că vine. Numai că tu nu trebuie să te gândești la o recesiune ca la ceva care nu poți trece niciodată. Bă, da, au mai trecut prin recesiuni, e dificil dacă nu știi, să zicem așa, să te drămuiești, adică dacă cheltui prea mult, dacă n-ai savings, că n-ai investiții, să zicem așa, nu ai în cripto, dar cât de cât relevante. Adică pentru persoanele alea e greu de cele mai multe ori în zonele astea de recesiune. Pentru celelalte strigă oportunitate și un moment excelent. Oamenii vor, știi că sunt și pe chat mulți, de ce credeți că mulți se uită la content cu recesiune? Pentru că vor unii dintre ei, mamă, vrem momentul ăla să pice, nu știu, Bitcoin încă o dată 80%, să pice S&P-ul 50%, 60%. Sunt momente de buy extraordinare pentru următorii 5-10 ani de zile, ok? În momentele alea și n-ai prea multe. Ai avut 2008, ai avut 2020 care a fost greu de cumpărat, adică și pentru cei vechi a fost greu de cumpărat, deoarece atunci nu știai. Dar din 2008 până în 2020 n-ai avut momente de alea de crash mare. Dar fiecare generație, să zicem așa, experimentează. De ce durează atât? Pentru că se fac schimburi de generații, vin generații noi, ele nu știu piețele financiare, nu știu cum merg aceste piețe și la fel, doar cei care înțeleg oportunitatea profită, care știu să pregătească, să zicem așa, pentru momente de genul ăla. Tu nu trebuie să fii panicat, mamă, vine recesiunea, ce facem, bla bla. Nu, astea sunt momente de oportunitate dacă ți-ai făcut temele și ai lichiditate și ai, sunt foarte bune. Orice moment de genul ăsta în care e panică sunt momente excelente pentru tine, ok? Atunci vrei, poate, în sfat financiar, să deploy more capital, adică capital mai serios în momentele respective în care piețele pică de zici că nu mai e mâine, că se termină lumea. De câte ori ați auzit? Gata, mă, se termină lumea, vinde tot, nu știu ce. Jocurile astea sunt făcute, așa merge această caracatiță, ca cei care, să zicem așa, nu se pricep să piardă bani și banii să ajungă în mâna celor care se pricep, nu? Că așa a fost de că lumea și pământul, ok? Poate de asta se mai întâmplă și războaie, tot din chestia economică, tot de la bani, totul pleacă de la sistemul financiar în general, ok? Recesiunea foarte mare oportunitate. Luăm la moca în recesiune. Exact, dar când iei, trebuie să-ți faci planul că, mamă, fac bani într-un an. Nu, de obicei, când ai recesiune durează ceva ani de zile. Dar momentele alea poți să iei istoria. Momentele alea sunt excelente. Dacă nimic nu se schimbă și ăștia nu se opresc din printat de bani, singurul lucru e ca asset-urile să crească. Că te referi la Bitcoin, că te referi la aur, că te referi la acțiuni, că te referi la terenuri, că te referi la case, că te referi la orice. Atâta timp cât se printează bani, crezi, bă, păi uite, e o chestie simplă. Te gândește-te la asta. De ce vorbim de trilioane în momentul de față? Cum s-a ajuns? Puneți întrebarea asta. Cum s-a ajuns, mă? Păi, în 2008 vorbeam de câteva miliarde acolo. Doamne, dacă erau miliarde. Acum vorbim de câteva trilioane. Cum s-a ajuns să se bage atât de mulți bani, atâta trilioane de dolari în companiile astea tech? De unde au venit banii ăia? Asta trebuie să fie întrebarea ta. Păi de unde au venit? Tot așa au fost ciclurile astea care au dus la chestia asta de aici. Au fost printate de bani, banii s-au dus unde trebuie, de fiecare dată la mâna în care trebuie și ăia au ajuns să facă trilioanele alea respective. Dacă nu se printau bani, de unde naiba mai erau trilioanele alea? Înțelegi ce vreau să zic? De asta zic acum, poate mulți dintre noi suntem prea bearish, având în vedere câți bani există în economie în momentul de față și având în vedere că n-am văzut un ciclu mare, n-am văzut încă un ciclu mare decât pe partea de tech, n-am văzut demența, n-am văzut nebunia încă din piață, din trilioanele astea printate, n-am văzut-o, cel puțin așa o văd. Acum, că a fost nebunia aia în 2021 că s-au printat imediat, a fost un mic preview din perspectiva asta, deoarece n-au avut încă banii cum să ajungă în mâinile cui trebuie. Durează câțiva ani ca să ajungă până acolo, ok? De asta zic. Vorbeam de miliarde, acum vorbim de trilioane. Înțelegeți magnitudinea și diferența. Asta nu înseamnă neapărat că să te culci pe ureche, mamă, că ce mă o să-mi crească mie. Nu, jocul clar devine din ce în ce mai greu. Și aici mă refer la cripto. Având în vedere că avem inflația asta de monede multe, că trebuie să știi să le alegi. Mai bine decât ai fi ales în 2021, mai bine decât le-ai fi ales în 2017, când piața era mai mică și atunci îți dai seama că puteau să pompeze toate la unison. Acum nu mai pompează toate la unison. E bine să știi să le alegi, e bine să ai un portofoliu împărțit, e bine să ai și partea de risc, e bine să ai și partea mai de nerisc și tot așa. Dar din nou, cred că bubuiala aia, gen mare, hype-ul ăla mare pe companiile mici, dar și pe cripto, pe altcoins, încă n-a venit. Acum cât durează, ea vedem. Politica monetară mai nerestrictivă ar zice că ar ajuta acest lucru în momentul ăsta. Bun.
Ce model este ceasul? L-am primit cadou. Este un fosil. Nu e nimic extravagant. Bun, non sfat financiar. În Q1, Q2 faceți rost de lichiditate pentru recesiune și stați la pândă ca șacalii, zice Claudiu Drăghici. Asta sunt momentele excelente, excelente. Salutare comunitate, salutare. În Florida se tot construiește, dar casele nu se mai vând. Da, e clar că o încetinire și acolo ar putea urma în partea asta de imobiliare. Numai că nu trebuie să te gândești că mamă, ce se duc toate, pică 50%, depinde de zonă. Trebuie să iei zona, că nu e același lucru Miami cu București, cu Ferentari, cu Olanda, trebuie să știi zona, cu Tenerife, cu Spania, cu... Depinde, trebuie să știi zona în care activezi. Dar e destul de clar că la un moment dat o să ai și o încetinire acolo, odată ce te apropii de o posibilă recesiune la un moment dat. Ce părere ai de Intel? Intel s-a întors la valori din 1997, dacă nu mă înșel, ultima oară când m-am uitat. Deci, nu știu dacă ai vrea să te gândești neapărat la Intel, având în vedere că a picat atât de mult și s-a întors în zonele alea și n-a performat mai deloc, dar poate ne uităm. Ce revenire pe Palantir ține sus sport? Da, Palantir. Păi Palantir atâta timp cât avem conflict, avem astea. Palantir lucrează cu toate serviciile astea secrete, tot pe partea de armament, tot. Adică e destul de clar că ăsta va performa indiferent pe termen lung, doar ce conflictele nu se vor termina niciodată. Conflictele sunt tot așa, putere, bani, zonal, regional, mondial, european, tot pentru asta se fac, ok? Pentru a muta banii dintr-o parte în alta, ca de fiecare dată. Ce părere despre in-locul Petia? In-locul? Ce locul? Te referi la monedele care vin deblocate sau la ce? Vezi Aevo că face aceeași figură ca Uniswap în trecut? Greu pentru Aevo, dar există o șansă ca Aevo și toate alea de pe Binance să performeze la un moment dat, când lucrurile vor deveni mai bune pe piață, când market makerii de pe Binance se vor pune de acord din nou. Momentan încă n-au făcut nicio mutare, dar cred că da, Binance Lab, de exemplu, a investit din nou în Aevo. Deci ar putea, dacă a investit acolo, îți dai seama că la un moment dat market makerii de pe Binance or să vrea să pompeze acea monedă Aevo. Dar cred că da, cred că majoritatea astora care s-au listat foarte sus acum dau înapoi, ceea ce este bine și ar putea crea din nou o zonă de lichiditate bună pentru investitorii, să zicem, mai noi, dar și vechi. Având în vedere că toate astea s-au listat capitalizări enorme, acum în sfârșit vin spre capitalizări mai bune. De exemplu, DIM vine sub $1 sau spre $1, de exemplu Manta sub $1, de exemplu ai ZK Sync în care am și intrat, vine sub 10 cenți sau spre 10 cenți, ok? Adică vin spre zone bune, cu proiecte decente, solide, cu echipe solide, bune, care la un moment dat probabil vor avea o performanță. Hai să vedem proiectele alea cu market cap mic pe Binance, Launch Pool, să confirmăm bottom-ul. Momentan nu. Posibil să înceapă din septembrie, octombrie, noiembrie. Eu acolo văd din nou bubuiala pe ele. Nu neapărat, să zicem, altcoin season mare, dar văd din nou o întorsătură în partea aia. Toată lumea își face planurile pentru zona aia. Dar trebuie să vedem două chestii. Să vedem inflație săptămâna viitoare și să vedem ce zice Jerome Powell în septembrie, ok? Pentru a confirma bottom. Dacă Jerome Powell în septembrie vine și zice a fost un eveniment care nu ține de noi, de SUA, ce s-a întâmplat. Ține mai mult de Japonia, Banca Japoniei, un eveniment neașteptat, care acum e sub control, nu văd o încetinire economică, șomajul rămâne în zona de 4,1 sau scade, 4,3, 4,1, ok, adică scade spre 4,1. Dacă vine Jerome și zice asta, tăiem 25 de puncte de bază, nu tăiem 0,5 sau tăiem 0,5, dar nu din perspectiva unei recesiuni, ci din perspectiva faptului că inflația e sub control și nu avem de ce, ne gândim că mergem spre sovrani, apoi ai alegerile, mai câștigă și Trump, știi, adică câteva chestii. Acum îți dai seama că ai chestiile astea, trebuie să le vezi. Trebuie să le vezi că se întâmplă. De asta zi săptămâna viitoare încă am putea vedea ceva volatilitate. Jerome vine și pe 22 la Jackson Hole. Am auzit, dar acolo nu prea zice multe lucruri. Sperăm să-l întrebe ăștia. Poate facem să zicem așa un live dacă e relevant ăla de la Jackson Hole. De luni de zile PCE e flat, no growth. Corect, pe ceea ce este bine. Toate sunt flat și în scădere pe partea de inflație. Dar dacă vedem acum un bounce ar fi. Ce facem cu ea dacă suntem long și se vor debloca alte monede? Am mai explicat-o pe asta. Moneda se deblochează, dar
Nu toate, asta este unul, s-au deblocat și la Solana în trecut, aceleași monede în aceeași perioadă și apoi a făcut 10x din zona aia, depinde de piață. Depinde de piață. Dacă piața rămâne bearish până în momentul ăla, da, impactul va fi cum a fost la Arbitrum după, adică ați văzut că n-a fost la Arbitrum imediat, impactul a fost după. Dacă piața n-a văzut că nu, de seama că s-au panicat și au vândut după. Contează unde se deblochează monedele în momentul respectiv și unde va fi Celestia în momentul ăla. Dacă rămânem $4-5 până în deblocarea din octombrie, nu văd un impact atât de mare, îl văd poate în 3, 3,5, dacă totuși în 20, da, impactul ar putea fi un minus 20-30% din $20 sau că în $30. Țineți cont că psihologia și piața îți face fix același lucru, multora face fix același lucru, când piața scade, din nou crezi că o să scadă la infinit. Ia cazul 2022, ia cazul 2023, când majoritatea dintre voi erați foarte bearish. Erați foarte bearish, inclusiv în 2023, când eu ziceam, ok, văd lucruri bune în ceea ce privește Bitcoin, 25.000, cumpăr. Mulți erau bearish, știi? Adică mulți erau acolo, nu, că nu mai se întâmplă că își lovește, nu știu ce, bearish, ok? Deoarece piața a fost un an de zile bearish și intra în creier că e bearish, nu se poate. Și apoi a venit momentul ăla, ați văzut, multe s-au dus foarte rapid, din ce s-au din $2 în $20 în 2-3 săptămâni, adică și la fel și acum se va întâmpla, adică din nou traiectoria și când va fi reversal-ul real, va fi rapid, din nou, dar ce nu o să te lase pe urmă, adică nu o să te lase, imaginează că stai aici în zona asta o perioadă și apoi îți face breakout, nu o să-ți mai dea șansa prea mult după, ok? Dacă n-ai poziționat ceva cât de cât acum în range-urile astea de jos, când majoritatea sunt destul de bearish, inclusiv acum pe piață. Și înțeleg de ce unii sunt bearish, pentru că vor mai jos și asta aș putea înțelege. Dar ceilalți care sunt bearish doar de dragul de a fi bearish, pe aia nu înțeleg, ok? Bun. Ar fi o idee bună să mutăm profiturile din alts în BTC long term? Da. Poți să istoria. De asta am și făcut în 2021. De asta m-am dus mare parte în BTC, doar ce BTC stă bine pe zone de bear. Și inclusiv până când intri în zona aia de altcoin season. După cum vezi și acum BTC stă extraordinar față de toate altcoin-urile, undeva la 57, cred că era ultima oară, zona de dominanță. Dacă ăsta e planul tău, da. Poți să ai două planuri, 3, habar n-am. Poți să ai plan că muți în BTC, poți să ai plan că muți în ETH, poți să ai plan că muți în Solana sau poți să ai plan că muți în cash, pe urmă muți în real estate sau muți în ETF-uri sau muți în alte. Trebuie să știi planul de la început, dar da, Bitcoin le bate pe toate. Pe majoritatea, sunt puține care au rămas relevante pe termen lung. Solana în niciun caz, acum să țin un pic mai bine, dar nu cred. Solana, uite, vorbim de Solana aici, încă am un portofoliu și n-am vândut, performează mai bine decât ETH, care a făcut all-time high versus ETH momentan. Eu nu cred teoria în continuare cu Solana, cred că din nou este pompată de VC-uri, similar cum a fost pompată și în 2021. Pare că văd cât de cât similar, pentru că sunt unii care trebuie să dea niște exituri din Solana la un moment dat în 2025. Cred că în 2025 la un moment dat, când va veni FTX să vândă, când va veni Alameda să vândă, când va veni toate selling pressure-ul ăla, se va transforma cum e acum ETH, că nu poate să iasă din range-ul ăsta, deoarece se vând foarte mult, se vede foarte mult ETH pe spot, cu toate că ETF-urile au început să cumpere din ce în ce mai mult ETH, dar bun, s-a hăcuit acolo, s-a făcut acolo. Adică selling pressure-ul ăsta pe care îl vezi pe ETH se va transforma și pentru Solana în 2025 și aș vrea să scap de ea până în momentul ăla, deoarece cred că pe urmă nu o să mai aibă performanță prea bună. Trebuie să vă uitați foarte, foarte atent la structura și cine deține monedele Solana și impactul pe care l-ar putea avea, dar da, market makerii și cu VC-urile și cu asta, din nou împing Solana. Acum, Solana e bună pentru retail, e decentă. Problema e că nu se construiește nimic relevant acolo, și am mai zis-o. Nimic relevant. Nimic. Bă, dacă văd că se schimbă ceva, da, se construiește numai meme-uri, atât. Nimic altceva. Ți atrage retail-ul, am înțeles, dar ceva relevant, aplicații relevante care se concureze în lumea reală, orice altceva, nu există, ok? De asta zic, Ton Sui, probabil odată ce Solana o să aibă o încetinire și o să aibă un selling pressure mare în 2025, pariez că Ton Sui, poate alte Layer 1, inclusiv Multiverse X, dacă joacă bine cărțile, ar putea mușca din partea aia de Solana de acolo, ok? Știi cum e, când ai probleme vin pirania, când ai sânge vine pirania și te mănâncă, ok? De asta am și Solana, așa cum pariez și pe Sui în momentul ăsta și pe altele. Ton n-am, dar m-aș mai gândi și la Ton. Ton are o mare relevanță momentan. Și ăștia la fel, au multe meme-uri, să zicem așa, de exemplu știți Hamster Combat care e pe Telegram,
acolo. Și mulți vă jucați cu hamsteruțul respectiv și alte chestii, au joculețe, dar asta e mai mult bazat pe gaming, care ar putea duce spre un spectru mai mare de aplicații reale pe partea asta. Deci, cred că da, asta e problema mea cu Solana. Solana are doar meme-uri și e privită doar pe partea de degen. Doi, mult selling pressure care să vină în 2025 pentru Solana, ok? Asta e problema mea cu Solana, să reușească pe termen lung și am mai zis-o, ok? De asta păstrez și ETH clar pe primul loc momentan, n-a dat niciun fel de rezultat, și SUI și celelalte pentru a balansa cât de cât. Este posibil un război civil în caz că Trump pierde alegerile? Îl știm destul de fanatic. Da, este. Clar este posibil un război civil dacă pierde alegerile, doar ce o să zică că a fost furat, nu? Având în vedere tot ce s-a întâmplat, ai fi zis, mamă, Trump rupe. Numai că v-am mai explicat, e și hate împotriva lui, deoarece el o ia doar pe o singură direcție, el nu e cu inclusiv, cu toate astea, nimic, el o ia pe o singură direcție, pe direcția naționalistă, cât de cât o dă și în extrem și atunci super multe persoane, deoarece societatea e împărțită dacă îți vine să crezi în ceea ce privește partea asta de egalitate la nivel, nu știu, de orice în societate și el supără cealaltă parte și dacă ei au o alternativă reală să nu voteze, Biden nu era o alternativă reală. Dar acum mulți cred că ar fi cam o alternativă reală din punctul ăsta de vedere pentru ei, pentru că nu știu prea multe despre ea, adică n-a văzut că a vorbit prea mult, pe unde a vorbit prost, puteți să vă uitați, prost. Inclusiv cred că a fost la București și știu că a vorbit destul de prost. Bun, Telegramul mi se pare acolo în zona aia de potențial killer app, exact. Eu acumulez USDT și USDC vor face minim 10, zice Robert aici și cred că e o glumă, nu? Ce părere despre Forex? Va fi afectat? Am o întrebare pe ce aplicație pot cumpăra BTC long term? Pe ce aplicație? Păi sunt mai multe. Ai, de exemplu, sponsorul canalului XFI pe care îl vezi aici. Ai link-ul în descriere, ai Binance, la fel link-ul în descriere, ai mai multe, uite-te în descriere. Bun, BTC 60k, is it? Da, 59.7. Hai să ne vedem Miral. Bun, care ar fi targetul aici? Desigur ar fi regiunea de 60.700. 60.700, prima linie albastră de aici. Se poate observa de ce. Adică mi se pare destul de simplu. Ai week-ul ăsta de aici, ai week-urile astea de aici, sub range-ul ăsta și-ai închis peste, ai fake-out-ul ăsta de aici, imediat te-ai dus peste, ai suportul ăsta de aici, din nou același lucru în regiunea asta și aici, ok? Mi se pare destul de relevantă regiunea asta de 60.700 și apoi desigur mai ai regiunea de 62.000. Nu m-ar șoca să fie 62.000 până la CPI, ok? N-aș fi șocat să fie 62.000, dar în prima fază probabil o să vezi o rejectare din range-ul ăsta odată ce urcă peste 60.000 de aici, ok? În prima zonă pentru BTC. Dar puternic, asta vă ziceam și pe live-ul precedent. Hai să nu ne agităm pe recesiune atât de tare și că am intrat de subiectul ăsta. Hai să ne uităm pe partea asta de recesiune, ok? Imediat. Dar, Tinovan, să nu vă împanicați atât de tare, având în vedere că faptul că Bitcoin s-a făcut un week, dar aici în 49.000 și ți-a ținut regiunea asta. Adică dacă era o panică chiar mare, probabil ăsta s-ar fi dus prima dată în 44.000 și apoi s-ar fi dus în 35. Adică nici măcar n-a testat range-ul ăsta de aici, ceea ce ți-a arătat putere. Pe faptul că VIX-ul, hai să ne uităm din nou unde a fost VIX-ul, ok? VIX. Unde a fost VIX-ul aici, știți că eram pe live la George Bun și ziceam, Daniel VIX-ul, uite că s-a întors aici, adică uite-l aici, zona de 29, important, acum e la 24 și e în cădere, înapoi în range-ul de jos, ok? Dar, având în vedere panica asta de aici, pe care n-am mai văzut-o de la COVID crash, adică și ce s-a întâmplat aici cu Bitcoin la COVID crash, nu, la minus 50% în câteva ore. Acum n-a luat minus 50% în câteva ore. S-a ținut regiunea de 48-50 de mii. Deci nu mi se pare la fel. Mulți compară COVID Crash. COVID Crash a fost mult mai dur. Dacă s-ar fi întâmplat pe Bitcoin ca în COVID Crash, unde crezi că era Bitcoin acum? Păi unde v-am zis eu, aici, în 28 de mii. Aici era, ok? Aici. Dacă repetam COVID Crash, Bitcoin era 29 de dolari. Aici, ăsta era COVID Crash-ul. Asta a fost COVID Crash-ul. Deci dacă repetam COVID Crash-ul, Bitcoin se ducea de aici, din zonă, direct aici. Direct aici, în regiunea asta. Și repetai COVID Crash-ul, dar nu e. Structura poți să zici că poate e asemănătoare pe low ăsta, cum a ieșit din COVID Crash, vezi? Aici, hai să ne uităm în COVID Crash pe 4 ore. Dacă dăm un zoom out și vedem dacă îl găsim aici, 2020, o să dureze ceva cel mai probabil.
până găsim, dar cred că mi se pare relevant ca să vezi ce s-a întâmplat atunci în zona aia de COVID. Uite aici, ok? Bam, uite aici, 2020 martie, vezi? Asta a fost COVID crash, de aici, bam, puf, direct în 3900 regiunea asta. Dar ieșirea pare similară, ok? Ieșirea pare similară, bam, bam, aici a retestat un pic low, a încercat ieri să retesteze low-urile, dar nu suficient, asta e problema mea cu bounce-ul ăsta. Nu a retestat suficient și ne uităm imediat și apoi a urcat aici, să stea lateral și asta ar putea să facă până în septembrie și apoi bam, s-a făcut breakout mai departe de aici, ok? Dar problema mea cu faptul că nu mai retestăm low e că n-ai testat suficient azi, zici, ok? Hai să facem așa. N-ai testat suficient, uite-te aici. Aici ai avut o încercare mică ieri. Aș fi vrut să meargă măcar până în 53 și eram ok, 52-53, regiunea asta de aici. Și eram ok și aș fi zis, da, ok, și ceva, bottom, cam COVID crash, și aici all-time high direct. Dar acum nu sunt neapărat convins că asta ar fi neapărat mutarea, ci ar putea fi un 62.000 și poate o corecție, nu știu, un 56 din nou, lateral, nu neapărat să mai retesteze low-urile astea, dar măcar încă o corecție. Poate chiar înapoi aici. Cine știe? Rămâne de văzut. Depinde foarte mult de ce s-a întâmplat pe zona de inflație săptămâna viitoare. Momentan, bine aici. Ai putea vedea până în CPI 62.000. Ar putea fi cât de cât relevantă regiunea respectivă pentru BTC. Bounce bun ce e drept. Asta suntem pe EMA. O închidere bună ar fi peste un 59.000. Ar fi o închidere destul de bună aici. RSI un bounce din range-ul ăsta de jos foarte bine. Ar vine la rezistență imediat. Ok? De asta cred că încă n-ai ieșit din groapă. Iar aici faci o divergență bullish cumva? Da, poți să te gândești la week-ul ăsta de aici față de zona asta. Da, uite, relevantă asta, zice divergența asta bullish aici pentru BTC, cu RSI-ul care îți face un minim în urcare față de preț care nu, dar și asta dacă se joacă peste 62.000, adică nu te gândi că e confirmată, peste 62.000 confirmată și atunci vezi probabil peste all-time high aici pentru BTC, deoarece acum ai avut structura asta, bam, bounce, ping-pong, cu un fake-out în zona de sus, fake-out în zona de jos, ai testat în sfârșit 55 EMA, ai făcut destul de mult lateral, ai indus faptul aici, un washout, un bear trap, cum vrei să-i zici, aici s-a panicat mulți, au vândut Bitcoin mai devreme decât trebuia, că zici că se duce mai jos, mai cumpărăm mai jos, nu știu ce. Are sens din teoria asta jocului, are sens ca ăsta pe următoarea mutare să facă all-time high. Vă ziceam aici, știți foarte bine, eram aici. Ok, urcam spre regiunea asta 70.000, v-am zis, nu-l văd. Din nou văd rejectare din regiunea asta de aici, cu toate că mulți ziceau gata, mergem la all-time high. V-am zis, nu-l văd. Ok, nu-l văd. Acum, dacă am urcat peste range-ul ăsta din nou și am luat 62.000 și apoi 63, 64 și am urcat din nou spre regiunea asta, da, probabil o spulberă. Ok, probabil o spulbere. Deci așteptați-vă dacă Bitcoin urcă peste range-ul ăsta să vedem all-time high. Acum, nu cred că acum, cred că în septembrie se va întâmpla. Ok? Cred că în septembrie. Mai e o chestie aici, volumul. Hai să ne uităm la volum, BTC-USD și apoi mergem la chestia de recesiune și mai ne uităm un pic pe zona asta. Mergem pe Coinbase. Volumul, uite, vezi? Unde e volumul? Aici ai avut un mega selling pressure în regiunea asta, aici pe urcarea asta n-ai volum. De asta zic, ceva încă nu se leagă gen ca să pleci direct de aici în all-time high, fără nimic, să pleci direct în all-time high, în mare parte. Nu se leagă momentan. Aici dacă venea volum puternic, mamă, din spate aici pentru BTC. N-ai, uite cum ai avut aici, vezi? Bam. Și e bună zona asta. Ai făcut down din 50 de bam, uite volum aici. Hop, pe urcarea asta, volum. Frumos, ok? Asta vrei să vezi sau zona asta de 25.000, la fel de relevantă. Uite volumul aici, bam. Da? Se poate observa. Aici a venit volumul, atât ce a urcat înapoi spre range-ul ăsta. Volum și de asta eram foarte bullish aici. Pe nivelurile astea de 25.000. Știți foarte bine aici că mulți erau bearish. În range-ul ăsta și v-am zis că arată foarte bine. Minimum care și arată excelent. Aici încă nu. Vreau să văd mai mult volum. E posibil ca primul bounce ăsta să fie rejectat mai devreme sau mai târziu pentru BTC, ok?
Dominanța totuși la cer 57% aici, odată ce Bitcoin urcă și ok, măcar să urce peste all-time high cu dominanța în 58-59 și ar fi ok aici pentru altcoin-uri. Dacă ar lovi nivelul ăsta și de atunci am putea vedea o corecție. Încă bine. Sub 53,7 am putea să ne facem ceva scenarii. Bun, hai să dăm un pic de recesiune. La ce ne uităm? Păi, în prima fază am zis la piețe, nu? Hai să ne uităm la piețele bursiere. Dar să ne uităm așa la ele. Bun, S&P-ul facem aici imediat. Ne uităm la piețele bursiere aici, care trebuiau să moară, dar n-au murit. Ne uităm aici pe ele, bam, rapid, putem să vedem Microsoft-ul pe plus, undeva la 1 plus 17, Nvidia aici pe plus 103, înapoi peste 104,24, Apple 1,17, Google 2,45, Meta 2,32, Amazon 0,86, Tesla 3,17 aici, Visa, Mastercard, toate astea, JP Morgan aici pe plus, Bank of America, Wells Fargo, toate pe plus, toată bursa e pe plus în momentul de față. Dacă observ aici, în afară de câteva pe partea de entertainment, cum ar fi Disney, care nu performează, mai ales sau în partea de medical un pic, în rest toată bursa verde primăvară. Și vă ziceam ceva, dacă mai țineți minte, vă ziceam că cel mai probabil după momentul ăsta de spaimă o să avem un bounce și pe altcoin-uri undeva între 10 și 20%, multe dintre ele deja sunt peste 10% și ne uităm imediat și pe overview pe altcoin-uri, nu trecem, să zicem așa, doar pe acțiuni, dar hai să facem să vedem cum stăm pe partea de recesiune. Deci primul lucru ne uităm la piețe să vedem cum arată și mergem pe S&P ca să ne uităm aici rapid. Okay. S&P-ul, mergem pe Stonks și hai să vedem ce se întâmplă cu VIX-ul. Uite așa arată VIX-ul în momentul de față după spike aia, adică a dat înapoi aproape tot aici, dacă ne uităm pe daily, bam, arată înapoi, a mai fi un pic în 18 aici, trebuie să mai pice un pic mai mult, dar pare că e în picaj. Deci VIX-ul a revenit la normal aici. Aurul scade? Unde, mă? Vă ziceam, trebuie aurul să aibă un dump înainte. N-are, ok? Deci n-are. Asta n-a fost dump aur. Asta va merge la all-time high. E reacumulare aici, ok? Asta va merge la all-time high. Va face 2600, 2800. De acolo poți să te gândești. Odată ce aurul crește înainte agresiv și are un breakout agresiv, ăsta nu e suficient de aici. Oricum asta mult în lateral, ăsta nu e suficient. Ok? Un breakout agresiv 2700, 2800 și apoi o corecție agresivă. Ok? Atunci poți să te gândești, ok, s-a întâmplat ceva și pot să vă arăt cazul 2007, 2008 de aici, ok? Care aurul similar, uite aici cazul 2007, am putea fi în 2007, asta poți să faci sens aici, același lucru, uite, bam, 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 buf, ok, 2007, piețele încă mergeau în sus destul de mult odată cu aurul și asta e o problemă aici, că piețele merg în tandem cu aurul momentan, de multe ori nu este așa și aici poți să te gândești că da, vine ceva, dar nu momentan, vrei să vezi asta, bam, vrei să vezi pierderea structurii aici, uite, eram în 2008 iulie, criza a venit în septembrie, aici, în regiunea asta, ok? Aici a fost criza, aici a fost Lehman Brothers. Ok? Deci ăsta era deja în picaj, era picat deja, era minus 27% de aici. Deci aurul nu ți arată încă că ai ajuns în secțiunea aia, îți arată că ar veni. Ok, după ce s-a făcut reacumulare aici o perioadă lungă, după ce s-a făcut reacumulare din 2011 până aici, s-a făcut un fake-out aici, s-a făcut primul breakout, al doilea breakout și atunci poți să te gândești că da, mulți investitori fac stacking în aur, dar momentan nu, dar vezi corecția, că în recesiuni mereu și aurul pică. E o preconcepție că aurul stă bine în recesiuni. Nu stă înainte de recesiuni bine. Ok, bun. Bun. Dacă vă place conținutul, aici aveți butonul de like, domnilor. Aici, dacă vă place, tot. Puteți da join la canal, puteți da join pe Patreon, puteți da join la ce vreți voi, dar mulți dintre voi uitați de butonul de like aici, care poate să ducă destul de sus acest live. Plus aveți toate linkurile aici, tot. Patreonul aveți aici, Dynamics Shop, aveți aici XFI, aveți aici NordVPN, aveți discount aici, Bybit discount, la fel, eToro pentru ETF-uri, acțiuni, tot. Aveți tot, Discord-ul aveți aici, Trezor, Ledger, tot, și toate rețelele sociale le aveți aici. Apreciez foarte mult că sunteți pe live-ul ăsta și mai ales dacă apăsați butonul de like. Bun. Mai departe. Deci aurul, da? Aurul zice nu. Hai să ne uităm la piețe. S-a spart structura pe S&P aici? Na. Uite la structură. Zici că e din nou regiunea asta de aici, din noiembrie 2023, septembrie, același lucru. Tot așa, ceva cu Japonia. Aici măcar spărsese structura. Aveți de ce să te legi, uite. Aici măcar aveai de ce să te legi în regiunea asta, deoarece s-a spart 4300, s-a făcut all-time high, bam, aici, s-a spart structura, s-a dus aici. Aici aveți,
Poate mai aveai fix regiunea asta de aici, de 4000. Sub 4000 puteai să-i pui cruce în recesiune și te gândeai în zonele astea de jos, ok? Dar aici nu, ți-ai urcat înapoi peste regiunea 4500, all-time high, un mic pullback, din nou all-time high, din nou un mic pullback, din nou all-time high, din nou un pullback. Adică nimic nu te duce cu gândul că ar putea urma aici momentan o recesiune după ce s-a făcut din nou bounce, aici s-a întors în regiunea asta, dacă ne uităm și pe daily. Frumos. Acum, pentru scenariul de recesiune, ai putea să vezi asta, știi? Bam, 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 bam și asta. Aici, da, șansele cresc exponențial, atât ce pică sub 4960. Cresc exponențial, chiar dacă vine aici face bounce, cresc exponențial ca ulterior să ai un crash mai mare spre 3700-3800, regiunea asta de aici. Momentan, atâta timp cât bursa arată așa, panica și mai ales că a făcut bounce atât de mare imediat, panica mi se pare prea mare. Pentru asta. Și asta îți arată și VIX-ul. VIX-ul îți arată că a fost o panică falsă, ok? Azi suntem la VIX. Îți arată că a fost o panică falsă. Azi vedem cum s-a desfășurat aici. Ia să vedem. Bun. Aici, după cum vezi, s-a mai făcut spike-uri. Hai să ne uităm. Bun, s-a făcut spike-ul ăsta în 2020, aici în aprilie, martie, a durat mai multe zile, dacă observi. Bun, a durat aici odată, 50, pullback în 25, apoi a făcut 60, apoi a făcut 73, apoi a făcut 84 și de-abia apoi a dat înapoi până în 24, bounce în 42, acum din nou în 24. Dacă vedem din nou bounce mare pe VIX, ar fi din nou o problemă înapoi peste 30, ar fi din nou o problemă cu piețele din nou în picaj, atunci da, te-ai putea gândi. Am mai făcut asta și în 2018, aici până suntem în 47, am mai făcut asta în 2015, aici cu Trump. Ok, același lucru, pare un scenariu la fel, cât de cât similar, dar aici s-a dus un pic mai jos și apoi a picat, că Trump de fapt a fost bun pentru piețe. Bun, și acum mergem la cazul din 2008, de aici, care la fel, mai multe zile, 41, 48, 56, mai multe zile la rând până când ai avut 97, adică n-a fost ca aici, dacă ne uităm, o singură zi, ok? Dacă mergem înapoi și ne uităm la week-ul ăsta de aici, bam. Da, n-a fost o singură zi, nu e suficient, și asta e o singură zi aici, bam, singură zi, trebuie să vezi din nou tatonări în regiunea asta de aici, pam, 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 ca să poți să zici chestia asta, ok? Deci din nou nu. Acum, dacă mergem la Treasury Bonds, TLT-ul arată înapoi din zona de rezistență de 99, mai aveai poate o reacție aici, dar și aia s-ar fi terminat probabil similar pentru TLT, dacă observăm aici și seller, uite sellerii, da? Și-au dat seama că sunt prea agresive aici în ceea ce privește TLT-ul în range-ul ăsta, uite cum arată weekly-ul, ok? Weekly-ul, da, ar putea fi un bottom, o formațiune de bottom aici, cum ți-a făcut și aici, de două ori, uite, bam, bounce înapoi, știi, în 2004, în regiunea asta de aici, sau în 2003, sau în 2002, da, sau uite aici, 2006, 2007, vezi? Observi? Bam, bottom aici, retest în 92, bottom înapoi în 83, recesiune. La fel și aici, de-abia ți-a atins regiunea asta, ar trebui un retest, corect? Ar trebui un retest aici. Nu înseamnă neapărat că se va întâmpla la fel, dar vezi, are un pattern ăsta, are un pattern că de multe ori ți atinge regiunea de 82, îți retestează 99, 92, 100 și apoi îți încearcă un node down aici, următorul an, ca apoi să-ți confirme recesiunea, ok? Imediat după. Dar da, o să cumpăr aici, în caz că retestează TLT-ul 82, da, 80-82, după cum observi aici, au fost cele mai bune zone în care puteai să te gândești la TLT, istoric, plecând din 2002, ok? Regiunile astea de aici. Și ăsta, din nou, îți dă senzația că vine ceva, după cum observi aici, 2004, 2006, 2007, bum, recesiune în regiunea asta de aici. Aici, în 2020, nu ți-a atins range-ul ăsta, deoarece ăsta a fost prematur. A fost o recesiune scurtă, care vezi că oricum a dus oricum 179 aici. Dar da, asta este un red flag, dar nu mi se pare încă acolo. Și la fel obligațiunile de 2 și 10. Uite ce au făcut aici. Au făcut poate ce mă așteptam eu să facă în septembrie, înainte de Jerome, adică să vină în regiunea asta de aici în septembrie, să facă un bounce, sau înainte de alegeri, noiembrie, să facă asta. Ce face Bitcoin? Face 60.000 sau? Nu. Momentan nu. Ne uităm și la altcoin-uri imediat. Bun, deci bounce de aici, am zis, nu ne panică până când nu pică sub 37. Ți-am mai făcut asta aici în 2023 martie, adică nu e nimic diferit acum. Dacă rea 4, pe urmă din nou se poate duce la 46. La fel și UST nu
aici, similar, după cum se poate observa. Hai să vedem inversarea. Yield curve, dă înapoi, ok? Poate ai avut un mic aici weak, nu știu, dacă merge pe 3 ore, 4 ore, nici așa, nu ți arată că a atins neapărat. Ți arată că a atins 99,9, n-a atins 1. Cel puțin asta ți arată aici, poate pe 1 hour, dar nici 1 hour. Și acum de înapoi, după cum observi aici, ok? Am zis că prima probabil o să fie oricum fake out aici. Dar asta nu e de lepădat. Înseamnă că vine ceva. Numai că nu pare acum încă. Nu pare acum încă. Ok? Ten-year treci, ne-am uitat, LT ne-am uitat, la inversiune ne-am uitat aici, ok? Ce ar mai fi? Hai să ne uităm la Russell. ETF, cum arată Russell-ul aici, că și ăsta e interesant de văzut. Și ce a făcut. Ok, ce a făcut Russell aici? Păi să ne uităm ce a făcut. A picat din 2021, uite să vedem ce a făcut în trecut. Ok, ne vedem aici în 2019, ți-a pus un bottom istoric în 2019 aici, foarte, foarte frumos, în 96. Dar astea sunt companiile mici, ok, companii mici, alea pe care ne uităm noi, dacă am putea face o comparație, ar fi altcoin-urile, ok, pentru piața de cripto. Poate să fie altcoin, ok? Ba, să ne uităm aici. A făcut, s-a dus în regiunea asta 2021, asta vrei să vezi. Când vezi asta, ce s-a întâmplat de aici? Altcoin season, corect? A fost altcoin season și pe cripto, când ai văzut asta pe Russell. Ia uite, 2021 iulie, august, deja 2021 mai, urcase aici februarie, mai, a ajuns aici în regiunea asta, am avut corecția mare pe cripto în 2021 și am avut stopul, ok? Și apoi când a dat ăsta înapoi, s-a dus naiba și altcoin, s-a dus naiba și toată piața de cripto și a găsit un bottom aici și acum face bam, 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 bam. A mers în lateral din aprilie până în regiunea asta de aici din decembrie 2023, a făcut breakout. Okay? Peste nivelul ăsta s-a dus aproape de nivelul precedent, dar altcoinurile n-au performat aici. De ce n-au performat altcoinurile? În 2020 ai avut politică monetară bună aici. Odată ce ai avut urcarea asta, ți-a spart range-ul ăsta, ai avut politică monetară bună, ți-au performat acțiunile mici, s-au performat și altcoinurile, pentru că ai avut politică monetară bună. Aici n-ai avut o mică urcare, oricum acțiunile mici destul de slăbuțe, dar relevant, volum, suport, înapoi în 198. Adică nu poți să-i pui cruce momentan, ok? La Russell. Da, este ce a făcut Russell în trecut. Desigur, în 2020 s-a luat o corecție de genul ăsta. Avem ce a făcut în 2000, ce făcea în 2008 Russell-ul. Păi uite ce a făcut Russell-ul aici înainte de 2008. Era în 2002, 2004, 2005, în 2006, 2007. Aici s-a urcat destul de frumos, ok? Până în range-ul ăsta. Apoi ți-a pierdut regiunea asta de tot, ți-a mai avut un ultim pump și apoi a făcut asta. Aici e ăsta, pumpul ăla suficient care să-l rivalizeze pe ăla? N-aș zice. Ai mai putea avea încă o urcare și atunci poți să zici da, ok, au performat în sfârșit și companiile mai mici și atunci poți să te aștepți la o recesiune mai grosolană aici. Sau dacă Russell-ul pică sub 170, ok, dacă asta n-a fost reacumulare și pică sub 170 și e maxim în scădere, ok, și se face asta. Dacă vedem asta, da, ok, dar nu e acolo momentan. Nu e încă în zona aia. S&P-ul, Nasdaq, NDQ, NDQ 100 index, US 100. Bun, același lucru aici. Dacă ăsta are probleme, va pica sub 17.000 și atunci putem vorbi. Până atunci ar putea să vezi un bounce în continuare. Azi e joi. Mai puteam vedea un bounce și poate și mâine, săptămâna viitoare poate la low, ceva de genul ăsta. Adică un lateral până în septembrie aici, cât de cât relevant. Bun, cam asta. Plus, nu avem pe Bitcoin cum să ne uităm ce a făcut în recesiunile precedente. Decât în 2020, dar în 2020 era într-o mică urcare, dar nu nimic fenomenal. De fapt, era chiar în corecție, dacă ne uităm aici pe BTC. Era... Hai să ne uităm aici. Bun. Era aici deja, în COVID crash. Am mers în regiunea asta de 10.000 și din 10.000 s-a dus în 4. Asta corecție aici, dar nu era neapărat într-un trend mega șen și în 2008 nu știm că nu era. În 2008 nu era, deci nu ne putem uita să vedem cum a performat acolo.
Weekly-ul arată binișor aici pentru tauri, arată că au recuperat o închidere de weekly, n-ar fi bună sub 56.000 mergând înainte. Dacă am închide peste 56.000, duminică ar fi cât de cât decent aici pentru BTC să meargă măcar la 62.000 săptămâna viitoare. Ok. Bun, ne întoarcem. 1117 persoane. Mai lăsați comentarii acum că ne mai uităm și imediat trecem și la altcoin-uri aici. Suntem live de o oră și o minute, mai stăm vreo jumătate de oră cel puțin. Împărtășește estimările domnului Sima ca cele referitoare la piețele tradiționale, nu cripto. Nu știu ce a zis, că nu m-am uitat. N-am timp să mă uit atât de mult la content pe România. Apreciez mult conținutul tău cripto. Te rog dacă poți să ne recomanzi un top 5 monede cu potențial mare de creștere pentru următorii ani. Dar fi de mare ajutor pentru toți cei care te urmăresc. Robert, în primul rând, nimeni nu știe ce se va întâmpla în 5 ani. Ca să recomand, nu pot să recomand nimănui, că nu pot face recomandări. Adică nu pot lua nimic de aici ca sfat financiar în niciun caz, dar le știți pe majoritatea pe care eu le vreau pe termen lung. De exemplu, dacă te gândești ceva pe termen lung, ar fi desigur Bitcoin, ar fi Ethereum, ar fi Chainlink, ar fi Aave, cât de cât relevante pe zona asta. Solana cu duș întors, aș zice. Dintre astea noi, pe termen lung, depinde ce face SUI și cum se mișcă în perioada viitoare. Depinde de TIA cum se mișcă și ea în perioada viitoare pe partea de modularitate, care ar putea fi un concurent destul de bun, ok, sau Manta, același lucru pe zona asta. M-aș orienta mai mult la TIA, acolo intri mai mult în zona de risc. Ai BNB-ul, desigur, care a ținut extrem de bine portofoliul inclusiv al meu, de asta sunt și pe plus în momentul de față din perspectiva Bitcoin, Ethereum, BNB, Solana, ok, și altele, dar în mare parte astea au ținut portofoliul destul de bine. BNB-ul din nou are relevanță, Aave la fel, pe DeFi are relevanță, Arbitrum ar mai putea și el intra în categoria respectivă și altele. Bun, dar cam așa. Acum îți dai seama că e foarte greu să știi ce se va întâmpla în 5 ani, multe se pot schimba până atunci. Nimeni nu mai vorbește de alt season. E bine. Nici domnul Sima nu face content despre piețele din România. Da, nu face, din câte știu. Să uită pe alea în străinătate. Bun, încă rămâne valabilă pentru domnul Sima dacă vrea $10.000 pe Igor, chiar dacă a picat în zona asta de 22, cât a fost 23. Rămâne valabil că în prima dată va atinge 100 și nu 10. Care crezi că sunt altcoinurile cu potențial cel mai mare să performeze mid-high risk, zice Robert, mid-high risk să performeze? Păi toate astea noi, tot ce se listează. Nu știu, de exemplu, îmi place Axelar, îmi place ZK Sync pe care l-am luat, tot. Portofoliul meu și de risc, și de bază, și cel de acțiuni găsiți pe Patreon, toate, și voi face și un Excel în perioada viitoare în care o să aveți în timp real acces la el, să vedeți ce dețin în timp real, adică să nu mă așteptați la o lună la alta ca să fac eu acel update pe portofoliu. Dar și prețurile medii, desigur. FED termen lung, da, e bun și FED, e bun și FED din perspectiva faptului că e cel mai mare pe AI și a performat bine până acum dacă te uiți overall. De unde a început, mereu a făcut all-time high. Deci vrei să găsești monede, dacă te referi la cele din ciclurile mai vechi, care ți-au performat peste all-time high. Uite la ceva ca, uite, de exemplu XRP. XRP 7 ani aștept să facă all-time high. Cred că să fac 7 ani acum, nu? Cred. Sau 6, ceva pe acolo. Cred că mergem spre 7 la ani. 6, cred că sigur. N-am mai făcut. Din câte știu, pe XRP. Uite, XRP a câștigat procesul cu SEC, bine, a câștigat, trebuie să plătească vreo 100 și ceva de milioane, dar nu e security, nu e valoare mobiliară. Că ceea ce, din nou, asta ar putea fi bine pentru crypto overall, dar vezi, nu, a făcut un bounce de 20%, hai să ne uităm un pic pe XRP și vedem. Ce crezi despre ieșirea multor balene din zona de acțiuni? Păi e normal să iasă. Tu gândește, dacă ai face foarte mulți bani, nu ai vrea la un moment dat să-ți iei din capitalul ăla înapoi sau să-ți marchezi un pic profitul. Desigur că ai vrea, pentru că poate la un moment dat nu știi când vine, știi? Nu poți să ai, timing-ul e greu. Timing-ul e greu pe piețe, chiar dacă, uite, Warren Buffett are retras mai din trecut. Deci tacul ăla de cash de 200 și ceva, 70 de miliarde, nu l-a făcut peste noapte. A tot retras în ultimii 5-6 ani în care piețele au urcat. Nu înseamnă că dacă cineva retrage în acțiuni, bom,
vine neapărat ceva major. Adică nu te uita doar la asta, poate să fie și ceva de spaimă a pieței. Adică să te inducă pe tine să crezi că vine ceva și pe urmă să cumpere dip-ul. Okay? Nu știu ce a făcut Warren Buffett pe dip-ul ăsta, dacă și-a cumpărat înapoi poziția de Apple. A venit peste 3-4 luni dacă și-a cumpărat sau nu poziția de Apple. Și acolo se fac manipulări. Adică și din partea jucătorilor urmă se fac manipulări și au mai fost și în trecut. Retrage la și pe urmă păcat înapoi. Poți să te uiți doar așa la ele. Bun, ce crezi că, deși la multă bani am zis din asta, crezi că meme coin-urile vor performa bine în acest altcoin season? Probabil da. Vezi, cum merge piața de cripto? Undeva unde e hate, a fost hate mare pe meme coin-uri ca performant. Continuă să performeze. Unde e hate, continuă să performeze. De exemplu, dacă de săptămâna viitoare începe Ethereum să performeze, ar fi un mare hate că ar performa, deoarece majoritatea și-au mutat banii din Ethereum, probabil ar performa vreun an de zile de acum încolo. Sau orice altceva. Uite la Solana. Mare hate că performează, corect? Performează Solana, performează. La început mare hate pe Solana, că de ce performează, că de ce nu știu ce. Vezi? Ce e cu hate? Performează. Okay? Înseamnă că nu e majoritatea acolo. Oamenii nu se uită acolo. Okay? Crezi într-un all-time high pe XRP? Hai sunt un pic pe XRP și apoi facem un overview pe toată piața, în timp ce Bitcoin stă în range-ul ăsta de 59.6. Încă nu cred că bounce-ul ăsta ne va duce mai sus de 62.000, dar vedem. Bun, XRP. Bun, vedem că și s-a pompat un pic, dar ar fi un semn bun că XRP ar scoate capul pentru altcoin-uri în general. Putem să vedem de aici, din 2018 stă în lateral. Adică da, asta poți să-l numești un bull flag. În 2017 s-a luat de aici 0,05, s-a dus până în $3, foarte mult, și acum stă în lateral. N-arată rău dacă e să o iei din perspectiva asta, dar cred că mai era un grafic aici, XRP USD pe Bitstamp. Bun, asta arată altfel. N-arată așa de rău, numai că poți să stai mulți ani de zile. Hai să ne uităm aici la el. Cât a stat aici? Aici a stat din 2013 până în 2005 ani. 5 ani în care n-a făcut nimic și a făcut breakout până în 3. Și acum face similar, dar stă și mai mult. Din 2018 până în 2024. 19, 20, 21, 22, 23. 5 ani. Am zis 7 prima dată, cred că 5 ani sunt. 5 mergem spre la 6 ani. 5 ani, dar aici a stat 2013, 14, 15, 16, 17. 4 ani a stat în lateral. Dar da, cred că o face breakout la un moment dat. Deoarece, structura încă e cât de decentă dacă e să te uiți la structură aici. Ești din nou într-un potențial bull flag care te-ar putea duce din nou peste all-time high, ce nu știu cât de sus ar putea. Hai să vedem ce a făcut în ciclul precedent XRP. 3618 ți l-a spulberat, dar acolo s-a oprit prima dată. Nu cred că va mai face urcarea aia în niciun caz. 3618 ar fi un 11, 10, 11 dolari. Mi se pare greu și aia. A zice un 5-6 aici relevant. Dar cine știe, dacă vine un alt coin, ar putea și ăsta să facă decât decent. Dar din nou, este într-o mega reacumulare. Dar pe ăsta trebuie să ai răbdare majoră aici. Ok? Majoră ca să te gândești că faci ceva. Dar bine, uite, ai ceva volum aici venit pe el. La fel și AAV. Dar AAV un pic mai bine ca structură. Un pic mai bine ca structura AV. Dacă te uiți aici, același lucru, 2017-2020, 3 ani a stat sub range-ul ăsta de all-time high, reacumulare, și acum se face reacumulare peste nivelul ăsta de all-time high de aici. Ok? Prima dată a făcut 47, peste nivelul ăsta s-a întors în 52, nivelul din 2017, și acum se face reacumulare aici. Poți să te aștepți și la asta de la un nou all-time high la un moment dat, în timp. Undeva regiunea asta de 3000, 1900, 3000, când va da drumul la motoare la un moment dat. Dar din nou, structură de reacumulare bună. Ai similar. Numai că durează astea, îți dai seama. Aș băga bani în XRP? Nu, în AAV da. Am AAV deja. Îmi place. Are relevanță. Poți să te uiți la un revenue, poți să te uiți la mai multe chestii. Poți să vezi dacă faci ceva din DeFi, poți să te uiți la metrici. Le plac astea celor din Web 2 așa, să se uite la ele pentru a băga, să zicem, capital un pic mai mare. Și ca să vă dau un preview la ce cred că ar putea urma, cred că mulți acum se așteaptă la un meme coin ETF. Nu, cred că ce va urma, și cum v-am zis-o că vom avea ETF pe Bitcoin și mulți erau, cum nu se poate așa ceva, și v-am zis că va fi și pe ETH mai devreme sau mai târziu, mai devreme decât mă așteptam a fost. Acum vă zic care probabil o să fie următorul ETF. Cel de DeFi o să fie cel mai probabil următorul. Dar nu cred că va fi imediat. Posibil să vezi asta 2025-2026 și depinde cine câștigă alegerile. Deoarece companiile de web vor fi interesate de treaba asta, interesate de asta, plus instituțiile vor fi interesate să vadă ceva, știi? Investitorul când investește, ok, ai că ai aia, dar DeFi bun, un staking poate aș vrea și eu. Acum trebuie să regleze cu SEC-ul să vadă cum e treaba.
Foarte mișto ar fi pentru ETH ca să se aplice din nou pentru ETF, dar să aplice cu staking și ar putea fi enorm de important pentru toată secțiunea de DeFi ulterior. Dar cred că asta ar urma. Nu cred că urmează nici gaming, nici Solana, nici cred că DeFi, doar ce acolo s-ar putea stoarce bani masiv din partea BlackRock și a toți ceilalți care vor da ETF-ul respectiv, că pe ei ce interesează? Interesează să fie demand pentru ETF-ul ăla, că se vinde, că se cumpără pe BlackRock, nu-i interesează. Doar ce iau fiurile, încasează fiurile respective de fiecare dată când se tranzacționează ETF-ul lor, ok? Și atunci când o să vină, și cred că o să vină din nou important pentru DeFi, mai ales când banii vor fi mai ieftini, ok, și împrumuturile vor fi mai ușoare, din nou DeFi-ul va fi sexy și atunci probabil vom avea și pe DeFi o încercare. Bun, Aave de Next Solana, nu știu, n-a zice că fac alte lucruri, cele două. Data apare ETF cu staking pe ETH, păi sare în aer L2 Aave Comp Maker. Da. Așa o văd. Numai că trebuie să câștige Trump alegerile. Dacă nu câștigă Trump, ia-ți ideea în următorii 4 ani că s-ar putea întâmpla ceva de genul ăsta. Le trebuie market cap de 30 de milioane lui Aave. Bun, top 10 market cap crypto ETF. Pe Pepe ce zici? Va fi ceva cu el? Pepe s-a mișcat bine. Momentan totuși trebuie să înțelegi că nu are decât o comunitate în spate. Nu are nimic relevant care face Pepe. Nu are decât comunitatea momentan în spatele ei, ca și produs Pepe e zero, barat. Și când fluxurile, flow-urile vor ieși din meme coin, vor ieși din Pepe, momentan arată bine în continuare. Bun, mai departe. Bun, deci eram aici pe Aave. Să facem un overview pe piață rapid, în timp ce voi, dacă vreți, loviți aici, loviți puternic butonul de stai așa că nu l-ați văzut, uite aici, bam. Cred că acum se vede. Perfect, acum se vede. Apropo, sunt în România, dacă nu ați văzut pentru câteva zile. Bun, așa arată piața. Asta e top 200 și noi uităm imediat aici. Bun. Așa arată top 100. XRP-ul conduce. Acum, la XRP ar mai fi și chestia aia de altcoin season. Nu o chestie pentru altcoin season și noi l-am mai tot repetat aici. Una dintre ele este XRP-ul. Vezi? You see this? Vezi asta pe XRP? Punem linia asta aici pe XRP. Se poate observa aici 2017 altcoin season a performat XRP. Se poate vedea aici 2021 BAM XRP a făcut bottom aici în decembrie, vezi? A făcut bottom în decembrie aici, frumos. Altcoin season-ul a venit la câte luni distanță? La vreo lună. Deja în ianuarie 2021. Deci de la o lună distanță am avut altcoin season-ul primordial. Și apoi am mai avut încă un retest în bottom și apoi ai avut aici topul. La câte luni? Decembrie? La 3 luni. La 3 luni a fost mania. La 3 luni distanță a fost mania aici. Ok? Dacă repetăm istoria, dăm că bottom a fost în iunie. Acum, iulie, august, septembrie, nu ar fi mania de 3 luni cu poate XRP-ul retestând aici undeva până în septembrie, adică retestând regiunea septembrie-octombrie și apoi asta de la XRP. Asta e hopium pentru altcoin-uri în momentul de față, dar și ceva relevant la care în trecut a mers, ok? Dacă te uiți la zona de altcoin-uri aici, poate un retest aici și bam, similar cum ai avut în regiunea asta. Dar după cum vezi, ești spre low în ceea ce privește altcoin-urile, te uiți și la dominanță și vezi cam același lucru. Mai e Neo, care și el e destul de relevant din perspectiva monedelor vechi de pe piață și cum performează ele. Dacă observi, wow, Neo s-a întors înapoi la zona asta, aici, bam. Ne gândeam aici dacă începe altcoin season-ul sau nu, odată ce Neo a urcat în 23 și pare că e similar cu cazul ăsta de aici. Pare cât de cât similar, fie în iulie 2019 cu retest aici, apoi altcoin season a început un pic mai târziu, fie aici, având în vedere că e primul retest, ar putea să te gândești că cine știe. Ar putea fi zona asta, dacă nu vine un COVID crash, ai putea să mergi în a doua zonă fără crash-ul ăsta pe care l-ai avut aici de la Neo, adică ai putea să te gândești aici
Asta e să te gândești că mai testează o dată 24, rejectează și apoi bam. Ok? Dar din nou ăsta e relevant, dacă urcă peste 25 poți să te gândești din nou la un altcoin season frumos aici, similar cum ai văzut 2017, odată ce a urcat peste nivelul de 25 Moon Baby, aici martie 2021, odată ce a urcat peste nivelul de 25, bam, altcoin season. Observ totuși că Neo are o structură descendentă. Asta ar însemna că de data asta s-ar opri undeva în 55, 65, regiunea asta de aici. Okay? Ne uităm la el doar din perspectiva unei structuri pentru altcoin season. Există niște balene care cumpără aici, balenușe care cumpără aici, să văd în grafic, ceea ce din nou îți dă speranța că da, istoria mai devreme sau mai târziu pentru altcoin-uri se va repeta. Se va repeta, ok? Bun, hai să ne întoarcem. Tao, da, să știi că Tao pare un jucător solid pe AI. Dacă e cineva care poate concura cu Fetch, este Tao din punctul ăsta de vedere. A mers foarte mult sub radar pentru mine, m-ar interesa doar sub 200. Că aici mi se pare un pic sus, dar decent Bitensor ca și tehnologie de AI. Mulți ar zice că ar fi cel mai aproape de a rezolva descentralizarea în AI, dar acum vedem, rămâne de văzut. Am văzut că și cei de la Grayscale au investit aici în Tao. Deci există ceva acolo cu Tao, clar. Clar. Dar după cum am zis, nu m-am concentrat prea mult pe el, din păcate. Sunt două pe care le-am notat, Tao și cu Ton. Astea două. Acum, dacă văd o corecție mai mare pe amândouă, e posibil să adaug ceva la ele. Momentan mi se pare un pic sus. Suiai s-a luat pachet, vreau să văd unde am prețul mediu, probabil pe aici, având în vedere că am luat 59 de cenți și aveam prețul mediu undeva pe la 80, nu mai țin și un pic de cenți. Bine, asta e play-ul în caz că Solana dă fail, știi, în 2025. Ton aici îl vedem bine. Și că se rețează pe Binance, parcă am auzit ceva. Injective 16.25, mențin poziția de Injective, n-am mai vândut. Arbitrum am luat și aici ceva pachet în continuare, vreau să văd unde e prețul mediu, probabil tot prin 60 de cenți, 60 de cenți, probabil o să fac un update la prețurile medii. BIM 4,8, am mai luat ceva bine la un cent, mi-am scăzut prețul mediu, o fi 1,4, 1,5, rămâne de văzut pentru BIM. Aici pe gaming mi se pare cât de decent. Ondo n-am apucat, nu știu dacă ați luat voi sau nu, dar n-am apucat, l-aș vrea mai jos, vezi, iar sunt greedy pe Ondo. Ondo și Mantra, astea două, nu mai vreau să le scap, vreau să iau ceva poziții în ele. Aer aici s-a întors peste 22, am vândut zona de 38, prețul mediu nu mai știu care e, 6, 5-6 dolari pentru Arweave, las acolo, că deja am destul de profit pe el, aș mai vrea să vând dacă urcă peste un 35-40 la un moment dat. Bun. Nu știu ce am pe gât. Bam, ceva. Sânge. Am sânge pe gât. Da. Cred că mi-am spart ceva aici. Interzis minorilor. Bun, nici măcar nu mă văd. Bun, am avut de la 80, dar l-am vândut. Bun, imediat ne uităm și acolo, dar continuăm aici. FTM 9,5, Nex 8,6, BSV 9,7, Algo 5,7, AMX 8,7 aici cât de cât. Ondo am zis de el, Rune 8,1 pentru Rune, am Axelar, Rune și asta pe bridge-uri. Pe bridge-uri nu prea există concurență aici, ceea ce privește bridge-urile. Și astea sunt destul de importante pentru blockchain momentan. Vedem în viitor dacă. Bun, azi niște top 200. PP Coin pe urcare aici, Jito, că suntem Solana încă strong, 2,76 pentru Jito, Ponke, aici la fel strong, 0,39, Ray, tot pentru Solana, 1,88, că suntem Solana e forță momentan, Axelar, singurul pe care nu-l dețin eu, nu e Pith, poate și devine și ăla, Axelar ai 0,54, s-a luat pachet și aici, aștept să văd ce se întâmplă pe Axelar, prețul mediu, având în vedere că prima dată am luat, nu știu, 53 de cenți parcă și apoi 40 și ceva, cred că e peste, e peste prețul meu mediu în ceea ce privește Axelar. ULD 1.7, aș vrea să scap de el ca să cumpăr ZK Sync. ZK Sync 11, s-a luat pachet aici pe ZK Sync, ok.
ceea ce bine, nu mai țin că am luat o dată sau de 2 ori, dar mi-am băgat ceva în buzunar Zeche Sync aici. Zeche a atins zona de care vă vorbeam și pe care o așteptam pentru august. Vezi, dacă am avut răbdare, s-a atins zona respectivă pentru Zeche și a fost un bounce frumos aici din range-ul ăsta. Place ce văd. Asta era zona de ieri. S-a făcut un weak în 8-6 și acum ți-a găsit suport aici și îți încearcă un reversal. Peste 12 ai putea să te gândești din nou la nivelurile astea superioare pentru Zeche. No bad, dar vrem să vedem că urcă aici spre regiunea respectivă, dar zic că da, aș mai vrea ceva aici. Manta n-am mai luat, aș mai vrea un 50 de cenți să mai scad prețul la mediu pe care l-am. Dim n-am deloc, nu știu, poate sub 1, dar nu, acolo ar fi cât de cât relevant sub 1 ăsta Dim, sau spre 1 cât de cât ar fi relevanța pentru el. Bun, Qtum nu, GMT nu, SATS nu, Luna nu, am ceva foarte puțin Luna acolo în cască. ENA, da, s-a luat și aici pachet. Probabil prețul mediu pe aici pe undeva ar trebui să fie, având în vedere că am luat 35 de cenți și apoi 24 parcă de cenți, deci pe aici pe undeva ar trebui să fie prețul mediu pe Etena. Am răbdare pe Etena, dacă piața își revine, ar putea fi acel White Horse, acel cal venit de nicăieri, această Etena într-un bull, ok? Doar ce ar putea performa bine dacă vine zona de bull, Etena. Bun. Altceva aici nu văd neapărat. Vreau să văd 300 în 300 waves, Moca, Zeta. Uite, până și Zeta a făcut un bounce, am dus în 40 de cenți. O zonă cât de cât critică, cea de 30-40 de cenți pentru Zeta aici. UMA, NPC, Ponche, PAL, UAI, cam astea momentan, ok? Cam atât. Ne întoarcem și facem analiză pe grafice, facem și ETH imediat și apoi probabil ieșim în aproximativ 15 minute. Bun. De ce înseamnă pachet? Nu știți aia cu s-a dat pachet, s-a dat, adică s-a cumpărat. Bun. Sau Daniel, multă sănătate, să te recuperezi cât mai repede. Da, mă recuperez, nu e niciun fel de problemă. La mine și răcit și nerăcit și într-un picior și fără și alea și tot se face treabă, nu e niciun fel de problemă. 0, te-ar interesa sub 2, acolo mă arunc 0, hai să ne uităm un pic pe el. Luăm și super chat-urile imediat la rând. Bun, ăsta era, nu? Layer 0, da. Layer 0. Picat 2.7. Am zis că sub 2.5.2. Acolo ar fi interesant. Bine aici reacția momentan. Sub 2.5 până regiunea de 1.3. Asta ar fi un range interesant, mai ales cât mai aproape de regiunea asta de low de aici. Dar se ține cât de cât strong. Acum aș vrea regiunea de 3.59. Dacă relua range-ul ăsta, probabil șanse mari de zonele superioare, gen de 7.46, range-urile astea de aici din nou. Dar momentan volumul încă nu vine după cum observi aici. S-a venit un pic aici atât. Minimul care ai putea testa un pic mai sus, dacă pe urmă găsim rejectare pe 0. Hai să vedem ETH și Gold-ul, s-a luat și pachet la Gold, a mai scăzut prețul mediu. Băi, perfectă zona, ziceți voi că nu, perfect acest dump pentru cei care au avut această dorință să scade prețurile medii, a fost perfect dump-ul ăsta din august. Not peste ton. Și Notcoin e interesant să știi. Deci poate vorbim prea puțin de Notcoin. E interesant. Notcoin mi se pare interesant sub regiunea de 1 cent Notcoin. Posibil să-l adaug și până la un moment dat. În care exchange-uri cred că vor cădea în bear. Nu cred că vor mai cădea neapărat, deoarece și-au făcut temele, dacă n-au căzut atunci cu acel FTX și cu tot ce s-a întâmplat după și cu zonele de lichidare, nu cred că mai pică acum. Și am mai zis de asta. ETH-Sol, da, ETH-Sol arată bine. Hai să ne uităm la ETH prima dată. Vedem și un bounce pe ETH în sfârșit aici. Wow, ce s-a întâmplat cu ETH? Is this real, chat? Is this real? Ce-mi văd ochii aici pe ETH plus 10%? Nu era așa ultima oară când m-am uitat. Bitcoin încă e 59,5. Chat, este real oare ce-mi văd ochii? Plus 10% pentru ETH aici? Of.
Știți foarte bine că vreau să mai cumpăr sub 2500, n-am mai luat, n-am fost pe fază, asta mi-a scăpat. E ok, am suficient oricum. Am suficient oricum. Pe primul loc din portofoliu, naiba. Dar asta era scenariul de ieri, să zicem, pentru ETH, cu retest aici și apoi asta. Retestul vedem că nu l-am mai făcut. De fapt, l-a făcut de aici, că vorbeam din 2500 ieri, l-a făcut până în 2300, dar nu s-a întors în 2174, unde aș fi vrut să bag ceva ce-i drept aici pentru ETH. Acum pare că va merge în regiunea asta 2700-2857 până săptămâna viitoare, cel puțin asta de aici. Ce se întâmplă cu ETH? A recumpărat Vitalik ce a vândut, i-a dat papucii iubita lui Vitalik. Ce s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat cu ETH, domnilor? Bun. Azi de ETH. Bun, ETH ce a făcut aici? Hai să ștergem toate nebuniile astea. Să ne uităm pe weekly. ETH avem și-a retestat suportul de bear market sau rezistența de bear market, cum vrei să-i zici, la fel ca rasă. L-avem retestat și aici nu se retestase neapărat, s-a retestat aici nimic fenomenal, atâta timp cât e peste regiunea asta. Bear market, boom. Okay, ar fi destul de frumos. Acum, dacă ETH s-ar întoarce, mișelește și ar pica sub regiunea asta de aici, da, atunci ar fi problematic pentru un target înapoi, măcar aici cel mai probabil. Măcar aici, în range-ul ăsta de 1300, 1400, 1500, regiunea asta de low încă o dată. Adică asta ar fi cel mai negru și asta ar fi pe o recesiune. Și arăta cam așa, bam. Ok. Dar nu cred asta momentan încă în trend up. Încă în trend up aici ETH, cu toate că vrei să reia 2856, în care asta o să fie un punct cheie pentru ETH. Dacă îl reia pe ăsta, avem șanse mari pe urmă pentru chestii de la ETH. 3500-le facem all time high peste 3500 de data asta, ok? Dar o reacție bună aici de la ETH. Nu cred ce-mi văd ochii aici de la ETH. Este asta realitatea? Sau trăim într-o matrice? Bun, în sfârșit face și ăsta un bounce ETH BTC aici 2%. Vai mama lui, a atins regiunea asta, n-a mai dat BTC pe ETH. Dacă se mai întoarce aici poate da, dar trebuie să-l reluăm range-ul ăsta undeva la 0,045. Azi dăm Sol ETH. Ok, pare că de înapoi, după ce multă lume a făcut long aici, cel mai probabil, pe această paritate. Uite volum aici, mama mia, a văzut niște investitori de ăștia, au vândut ETH pentru Solana aici, se poate observa. S-a dat exit mare de pe ETH, intra pe Solana aici, ceea ce din nou ți-ar putea trece cu gândul că ești mai aproape de top decât ai crede. Aici pe Solana, cu toate că nu poți să-i zici, având în vedere că ți închide prima dată un weekly peste nivelul de 0054. Nu poți să faci caz de asta momentan. Avea și niște targeturi aici în ceea ce privește ETH versus Solana 0071 și acolo te-ai putea gândi la ceva. Acum, dacă ăsta e topul, am putea vedea, desigur, cu închidere sub 0049 cel mai probabil aici. Și atunci te poți gândi realist că n-a putut, ăsta a fost de fapt fake out, asta a fost distribuție Wyckofian, așa cât de cât. Așa, pică nivelul ăsta și apoi faci rect. S-au mai văzut cazuri, ok? S-au mai văzut cazuri aici, dar ETH trebuie mult mai mult de atât. Vă ziceam că vine bounce-ul, domnilor, sau nu vă ziceam? Vă ziceam sau nu? Și acum e momentul să zic I called it, cum sunt ăștia pe YouTube. Știam eu că vine, v-am zis eu că vine. Nu știam. Aveam doar o probabilitate, uitându-mă la istorie, că vine bounce-ul spre final de săptămână. Bun. ETH, iubirea mea, am câștigat, exact. ETH și-ar fi un John, așa, cred că. S-a vândut ETH masiv și pentru e-gold. Ia să ne uităm un pic la e-gold aici. Dacă ne uităm la ETH arată bine în continuare. Adică ne uităm la când face all-time high. Asta ar fi. Și ar putea până la final, dar n-ar fi exclus. Și asta ar da tonul și la piață. Ar da tonul și la piața de altcoin-uri. Îți dai seama. Nu cred ce-mi văd ochii. Plus 10,5% pentru ETH. Doamne!
Frumos reversal aici pentru ETH, care închide un daily peste 2557, frumos. Targetul posibil înapoi, în range-ul ăla, să dăm EMA-urile aici rapid. Da, posibil regiunea 2874 range-ul ăsta în primă fază ar putea 2700. 2700 ar putea fi până mâine aici relevant pentru ETH. Și vedem oscilatorii, oscilatori. Vin aici pe o potențială zonă interesantă, minim în urcare, minim un pic în urcare. Ar putea, nu băgăm mâna în foc până când nu-l văd că face asta de aici. Dar bine, momentan vreau să văd pe weekly și MACD-ul ăsta o să fie și mai interesant. Uitați-vă atent când în sfârșit o să vedem de aici că vânzătorii mai scad un pic, ok? Momentan nu, dar pare că ne uităm spre o zonă în care poți să te gândești din la un bounce. Cross-ul pe MACD o să fie unul important. Ține minte ce s-a întâmplat aici în 2021. Odată ce ai avut aceeași mutare, ai avut cross-ul, bam, din nou all-time high pentru ETH, similar crossul de aici din 2019, crossul din 2020 după relevant, dacă observi. Bun, aceeași mutare, bam, prima dată, cross în regiunea asta de aici, de-abia apoi mutarea mare. Aici posibil să vezi MACD-ul care merge înapoi spre regiunile astea, nu m-ar șoca într-un scenariu de ăsta cât de cât bullish. Bun, a testat 200 moving average, zonă din nou bună de cumpărat ETH, nu credeam că mai văd șansa aia, dar s-a dat, adică pentru cei care au stat pe margine, s-a dat din nou șansa, din nou aici la 200 moving average să cumpere, dacă ați cumpărat, bravo. Dacă sunteți pe termen lung, desigur și ați vrut să faceți asta, era o zonă interesantă și n-am mai vorbit de ea. Țineți cont că vă ziceam care era scenariul ăla mai negativ pentru ETH și era range-ul ăsta de 2100-2200 pentru Ether, pe care l-a atins cu 200 moving average. Cu 200 moving average. Bun. USDT UST.D. Bun, place ce văd aici la ochi. Îmi place ce văd. La fel ca la VIX, același lucru, panică peste nivelul ăsta, ceea ce nu s-a susținut foarte bine. Dacă am închide așa săptămâna ar fi excelent. Dacă am închide săptămâna sub regiunea 5.45 ar fi excelent aici pentru USDT.D. Excelent pentru piață ar fi. Și foarte negativ pentru USDT.D. Asta ca să înțeleagă. Dam frumos de aici, îmi place, dar problema e că vine la suport. Problem is că vine la support. Deci da, după cum arată piața momentan euforică, săptămâna viitoare iar vom avea o corecție. La urcări, aici avem Rez, a pus dildo, dar e suficient? Din regiunea 37 până în 8? Vreau să-l văd întâi peste 5-4, dar momentan arată binișor, ce nu-mi place, volumul, n-are. Bounce beat, un bounce puternic aici, dacă e bounce beat, bine, bounce beat bullish peste 34, decenți, poți să te gândești la 47, ăsta arată un pic mai bine decât Rez. TLM, mamă, rezistă TLM-ul aici, face bounce TLM-ul, tinicheau asta. Cam asta era scenariu. Acum dacă reia un 12 poți să-l vezi înapoi în 0.3, dacă reia un 0.1.2. Ondo, nu l-am prins pe Ondo. Firar. Și are și volum aici. Da, bullish peste un 0.76 ar fi. Filecoin 3.76 de aici, un bounce înapoi în zona de bottom, a atins din nou range-ul ăsta, era normal 3.34, 2.48, la macro în același range de bottom, nimic, adică uite de unde e, știi ce zic, se formează un bottom aici. Saga, frumos bounce aici, dar după ce a avut un rect ieri, alalteri, totuși nu ți-a picat minimul ăsta? Bine Saga, vezi, asta și vroiam, știi, bam, retest la minim, dublu subsol aici, acum dacă reia 1.5, pregătește de Moon pentru Saga, dacă reia 1.5, pregătește 2.3 și apoi regiunea de 3. La fel și pentru Dima, același lucru, ți-a retestat low, nu ți-a făcut un nou minim, cu toate că ai avut un mic wick aici, dacă îți reia 1.5, Moon. Manta un pic mai bearish, s-a făcut un nou minim aici sub range-ul ăsta, acum trebuie să reia măcar un 0.89. Bun, Arbitrum îl vedem aici, undeva 0.53, bam, și ăsta de aici, ARB-ul 0.76 Arbitrum, acolo Solana și a 10% a pus aici, 160.
160 ar fi, de fapt 165 ar fi nivelul ăsta pentru Solana. Da, uite, sell aici, pam, și aici n-ai buyer încă. Dar nu-ți fericit la volum aici. Python își face și un bounce 0.28 din bottom. Axelarul face un bounce aici cât de cât relevant. Ce mai e? Teta s-a ținut bine. A testat doar 0.95, s-a ținut binișor. Teta bullish peste 1.6. Peste 1.6 te pregătești din nou de all-time high peste nivelul ăsta de 4 de aici. 1.6 ar fi relevant și apoi poate mai avea 1.9322, dar vedem după. Bun, hai să vedem ce super chat-uri ați lăsat să le facem. Zic că ne-am uitat mai devreme. E gold? Poate ne uităm imediat. Aici nu știu dacă se mai întâmplă ceva. Hedge funds are quietly flooding back to tech stocks. Nu mă nebuni. Bun. Nu știu dacă Ioana a dat super chat-urile, nu cred, nu știu dacă au fost. Mă uit. Văd aici unul de la Ioana, cred că a fost unul, ia stai așa. Poate ceva pe X-Portal, dar mă uit imediat. Imediat mă uit eu. Poate s-a ratat ceva și nu vrem să ratăm nimic. Nu, doar unul singur a fost. De la Steficu. Ar fi o idee bună să mutăm profiturile din alți în BTC long term. Am răspuns deja la asta, deci suntem bine, ok? Suntem foarte, foarte bine. Putem continua aici cu analizele. Nu știu dacă a fost ceva pe X-Portal, dar mă uit imediat ca să nu mă înjure lumea. Nu? Da. Am avut aici ceva de la Tere și asta așa. Că mă uit imediat. Pe X-Portal. Shiba Inu și Ape imediat. Ce alege între prețurile de acum, între FED și ENA, care crezi că va performa mai bine când piața își va reveni? ENA ar avea potențial mai mare, dar risc mai mare. Deci ENA, cu condiția că riscul o să fie și mai mare. Shiba Inu și Ape. Cred că astăzi o ținem în 2 ore, a zice. O ținem în 2 ore azi, cred că e suficient. Bun. Hai să facem Shiba Inu, ce era aici, Shiba Inu și Ape. Shiba SD. Ne uităm pe cripto overall. Ia. Shiba Inu, ne uităm pe un weekly. Da, Shiba Inu frumos era aici pentru acumulat, în range-ul ăsta low pentru SHIB. Se poate observa ce traiectorie a avut în range-ul ăsta din noiembrie 2020. Aici, da, ar fost relevant. Undeva în 00613 ți-a retestat din nou cu un dublu top aproape regiunea asta de aici de 00415. Acum corecție și acum face un bounce. Azi suntem pe un daily. Da, daily probabil va merge înapoi în 0017704, dar nu-s convins că ăsta va putea înapoi în range-ul ăsta de aici. Aici că în prima fază probabil maximum 0019. Ăsta ar fi frumos aici în regiunea asta, după cum vezi a venit aici, a făcut asta, vedem bounce-ul acum și vedem dacă poate să vină înapoi în regiunea de jos. 006491 m-ar interesa pe ăsta. Ok, dar bullish short term, bearish median term, pe termen median bearish, ok? Ape USD, let's see. Ce face Ape? Crește ETH dacă vă vine să credeți așa ceva. Dacă vă cred ochii. Bun, 0.59 aici pentru Ape. Bullish short term 1.068 cel mai probabil. Întrebarea e dacă și-a atins un potențial minim aici pentru Ape. Există cât de cât buyeri, nu m-ar șoca. Vedem cât de mult a căzut din top, 98%. Zice că da, zice că ar putea forma un bottom aici, care ar putea arăta ceva de genul ăsta și ulterior să încerce ceva, măcar până nivelul de 2, măcar până aici la un moment dat. Ar putea încerca, dar cred că asta ar fi doar început de o posibilă reacumulare aici pentru Ape. Pe ăsta vreau să mă uit și la indicatori. Cred că face sens, are sens de fapt, da. Din nou un bottom aici față de 2023. E posibil să formeze aici un bottom, la fel stocastic în același range de jos din zona asta, iar MACD-ul încă nu măcăne, dar e posibil în perioada viitoare. Ok. Bun, ne întoarcem pe chat. Shiba Inu forever, să crească, că mult l-am mai așteptat, nici nu mă bucur când cresc monedele din portofoliu, m-am mai bucurat eu un dump
Dintr-o dată și mi-a luat toate în cap. Aici aveți butonul de like. Dacă nu știți unde îl găsiți aici, poate ducem într-o mie, ar fi excelent, ok? Bun, am trecut așa prin piețe. Bitcoin aproape, vedem aici pe futures. Și-a închis zona de gap. Și-a închis gap. A lăsat vreun gap acum, dacă ne uităm pe daily. L-a lăsat pe ăsta, l-a închis. Da. Și închid, are gap exact 62.000. Exact gap-ul vine, ce să vezi, ce să nu crezi. Gap-ul vine exact spre zona în care îl putem vedea, să vedem Bitcoin săptămâna viitoare, ca și target, după cum v-am zis mai devreme, 62.5, 62.6. Ok. A lăsat gap aici. Nice. Vezi, pe ăsta l-a închis. Hop. Pe ăsta l-a închis cu un alt gap. Gap în gap. Și acum pare că îl închide frumos. Nice. Daily-ul pe RSI arată bine. Stocasticul arată bine aici. MACD-ul cross măcar încă nu, dar se pregătește, a zice. Da, bine. Până săptămâna viitoare ar putea avea up. Am putea avea up week-ul ăsta bun. Închidere peste 56.3 pe CME ar fi grozav. Strong AF. Ce fac ETF-urile? Flow-urile pe ETF-uri. Pe Bitcoin am avut outflow-uri. Pe ETH am avut inflow-uri. Cum vă vine să credeți în urmele 2 zile? S-a băgat în traistă pe ETH mai mult decât pe BTC. Interesant dinamica. Hai să ne uităm un pic pe BTC, pe iBit. Bun, a atins zona aia. Hai să ne uităm. Da, a atins-o. Credeam că nu mai atinge aici. Aici la 55 mm l-a atins. 28, nu numai că a atins-o. Eu te aici volum. Bă, testul pentru Bitcoin a fost reușit. Asta ai vrut. Pe momente de panică au fost flow-uri, a fost volum pentru Bitcoin, ok? Ceea ce asta vrei să vezi. Bine, reacție bună din partea pieței aici, pentru că ia uite aici pe august, volum pozitiv aici, pe 5 august, în momentul în care a picat Banca Japoniei. E un semn. Hai să vedem pentru ETF-urile ETH. ETHA tot ăsta. Bun, în sfârșit selling pressure-ul. Da, uite-te. Până și ăsta are aici o imbalanță, un gap. 22.7. Asta ar însemna că ETH ar mai putea pune 15%. Ce ar însemna asta pentru ETH USD? Da, bullish pentru perioada următoare până săptămâna viitoare. Ce ar însemna încă un 15% pentru ETH de aici, din zona asta? Un 15% da, aduce 2900 chiar, dar nu trebuie neapărat, dar un 2800 ar putea duce până săptămâna viitoare aici. Bine. Comoditățile, dacă mai era ceva pe recesiune, mai erau commodities, ne uităm la core, nu uite, așa arată. Păi așa arată o recesiune? Așa arată o recesiune? Nu. Așa arată o recesiune. Okay? Așa arată o recesiune. Aici, sau dacă te uiți pe with futures, adică pe grâu, așa arată o recesiune, ok? Așa arată o recesiune. Aici, dacă ne uităm în 2008, drang, aici era 2007, din martie deja începea să urce cu un an înainte, un an ceva înainte, iată. Așa arată o recesiune. Așa arată un potențial de recesiune, ok? Cum bată mamă, buf. Aici urcare, asta, ok. Aici ce face greu? Nimic, adică înseamnă că economia e strong. E strong, greu pică. Greu e ieftinache, ok. Aici ar putea să facă bounce-ul la monstru, 432. Crude oil, mic bounce, dar nimic fenomenal. Aici a făcut în 2008, nu vedem pe graficul ăsta. Din păcate, gazul natural pare că urcă un pic, ar putea merge spre regiunea asta de 2,49 și cam atât. Forex, n-am vorbit de DXY. DXY-ul, a urcat un pic, auzim ce face JPY-ul. Să ne întâlnim și pe știri un pic și ieșim. Mergem pe cripto aici imediat. Bun, da, nimic fenomenal, a făcut un mic bounce până când nu era 136, nicio chestie pentru asta aici. Mic bounce decent pentru că am văzut că a intervenit Banca Japoniei, de asta ai văzut bounce-ul ăsta aici cât de cât din regiunea de 102. Săptămâna asta că ai văzut un mic bounce aici, Euro-USD am dat și un pic înapoi, e un pic în zona de corecție. JPY-USD
Uite, vezi, a dat înapoi imediat GPU-USD, dar a atins targetul de 007, ceea ce era normal. Aici să dea înapoi. Mai avem nivel de 0065 aici. Bun, cam atât pe partea asta, cam atât. Nu știu dacă am ratat ceva ce pică aici, XLM-ul pică, TRX-ul pică, dar în rest piața e verde. Piața e verde, Pi, Solar am făcut. U crește și el un pic aici, e de bine, măcar să reia regiunea de 2 cenți ca suport, binișor. Doge nu ne interesează, Sand, Zilica, LTC neinteresant, Old, vechi și de demult. Total, poate un Total 3 n-ar interesa, nu? Sunt sigur că e cineva pe chat, nu văd chat-ul, dar sunt sigur că e cineva pe chat care este Total 3. Aș băga mâna în foc. Da, decent bounce-ul pe Total 3, decent, a venit aici în secțiunea asta, a făcut și un mic bounce, dar același lucru, un fel ca ETH, un fel de Russell, orice ai zice, aici chiar mai bine decât ETH Total 3 dacă poți să te gândești la asta, deoarece nu ți-a testat 443, ți-a testat 471, dar același lucru n-am făcut nimic altceva decât să testeze regiunea de bear market, aici, atât, nimic altceva. Ok, pentru Total 3. Deci bearish nu pot să fiu. Sub nivelul ăsta putem discuta de alte scenarii, adică treziți-mă când îl vedem sub nivelul ăsta un weekly și atunci putem discuta. BNB înapoi peste 500, iese și CZ din pârnaie în septembrie, cred că pe 20 și ceva, se pupă bine și cu FOMC-ul, se pupă bine și cu un potențial bottom și cu Bitcoin Performance, se pupă. Cât de cât. BNB-ul răsărea măcar un 513 aici. QNT-ul ți-a atins regiunea de importantă de 50, 48-50 aici, regiunea de reacumulare macro. Azi dăm un pic Feciu și Celestia și cred că ieșim un pic pe știri imediat. Alex, bine ai venit pe Patreon, mersi de subscripție. Puteți da join la Patreon oricând, ok? Și acolo găsiți tot ce aveți nevoie, de la portofolii, update-uri, tot trading, 1 la 1 cu mine, ce vreți. Bun, Fetch. Dacă ne uităm pe un weekly, ți-a testat. Am întrebat cineva dacă se mai întoarce sub 1. Și am zis că da, atâta timp când urcă peste 1.5. Da. S-a întors, n-am mai luat, doar ce am preț mediu aici. M-am orientat mai mult pentru alea care aș vrea să scad prețul mediu. La Fetch stau bine, dar Fetch, moneda Fetch overall face numai all-time high peste all-time high, dar durează, are și drawdown-uri de 70, 80, 90% câteodată. Aș pare că ăsta o să fie unul dintre acestea. Momentan de aici din top a făcut undeva la minus 80%, ceea ce nu e nimic wow. Aici ar putea un reversal bullish doar peste 1.12, 1.5 probabil îl vezi înapoi în all-time high peste 1.5 dacă urcă. 1.5 mi se pare regiunea. La TIA, ca să o facem și pe asta, să scăpăm de ea, aici TIA s-a luat pachet în continuare, a făcut un mic dump sub cel precedent, dar un week doar, 4.2, 4.01, 3.99, un pic, dar bine, bounce-ul astăzi nu de mare, care restul pieței, da, ok, formațiune cât de cât de bottom, EMR-urile coboară, da, teoria mea încă în continuare e relevantă. Dacă ăsta face aici reacumulare, nu știu, încă o lună sau ceva de genul ăsta, poate mai atinge nivelurile astea, 21 EMA-ul coboară în regiunea asta, odată ce ai urcat peste, poți să te gândești aici, la nivelurile astea superioare pentru Celestia, dar teoria e aceeași și pare că vine spre zona respectivă, spre 7.6. Peste 7.6, bubuială. Ok, bubuială. Până atunci, spor dacă îți place TIA, deoarece e în zona de low. S-a luat și e-gold, știți că aveam două teorii, fie retestăm low-urile, fie facem nou minim aici. Pe preț am zis că în mare parte tind spre un minimul care să mă retestare la low decât cu un minim mai drastic. Minimul mai drastic ar fi putut veni numai pe un Black Swan mai mare. Asta n-a fost suficient pe care l-am văzut acum, ok, pe piață. Putem să observăm bounce din nou din 23, bine, a ținut bine regiunea asta, ai putea să-l vezi înapoi în 32, pe aici am prețul mediu în momentul de față, cel mai probabil, pe e-gold. Deci nu stau rău nici măcar pe e-gold. MPC-ul, aș mai vrea să iau ceva aici dacă se duce sub 10 cenți, pare că și ăsta luptă aici, în range-urile astea low. Heart-ul mai vedem și pe el aici. 0,0586. Pentru hard frumos, hardul peste 1,3, dacă l-ar duce, ar putea avea o speranță în zona de 2 cenți după.
Bun, deja 2600 ETH, Moon merge la cer, ETH, am trebuit să o văd și pe asta, Doamne ferești. Yeah. A testat și a găsit corecție cel mai probabil, că nu văd aici. 2587 a fost, da, 2595 aproape de zona aia. Hai să mergem înapoi pe Twitter, să vedem știrile și am plecat. Vă las, am avut live-uri săptămâna asta, mai avem și duminică cel mai probabil, deci stăm geană pe ele oricum. Ok, stăm geană pe ele oricum. Dar puteți vedea aici, cripto aici găsiți știrile imediat în timp real sau ce se întâmplă evenimentele. JP Morgan estimează acum o șansă de 35% ca economia SUA să intre în recesiune până la sfârșitul acestui an, în creștere față de 25% la începutul lunii trecută, datorită indicilor de slăbire a cererii de muncă mai accentuat decât se așteaptă semnele timpurii de concediere. Hai că șomaj în mare parte. Asta mai interesant, Kamala Harris îl depășește pe Donald Trump în șansele de a câștiga alegerile prezidențiale din SUA. Pot să o cred cât de cât la nivel de sentiment aici, dar cred că ulterior vom vedea din nou Trump că face bounce din regiunea asta de aici, mai ales după luna septembrie. Apropo, luni, Elon va vorbi cu Trump aici pe X. Deci țineți ochii și pe aia dacă sunteți pasionați. Un judecător a ordonat Ripple să plătească 125 de milioane USD în penalități civile, încheiind oficial procesul SEC. Și cu concluzionăm că XRP nu este o valoare mobiliară. Ce sursa Bloomberg, compania publică japoneză Metaplanet obține un împrumut de 1 miliard de yen, cred, pentru a cumpăra Bitcoin bullish și asta. Adică banii sunt acolo, s-a și văzut asta când Bitcoin n-a picat sub zona de 50.000 prea mult, ok? Candidatul republican la președinție, Donald Trump, a declarat că va fi intervievat luni, exact ceea ce vă ziceam seară, de Elon Musk, miliardarul care conduce Tesla. O să fie interesant asta de privit. O să fie interesant. 6,4 trilioane de USD au fost șterse în piețele bursiere sau mai reintrodus, după cum ați văzut, în piețele bursiere. Dacă terminăm aici cu piețele bursiere, rapid, avem așa, vreau să văd pe urcare, Clow, PLTR-ul, da, PLTR-ul forță, nu vreau să văd PLTR momentan, asta clar ce reversal a avut aici, Doamne, s-a întors înapoi în zona asta, cred că se duce în 38 curând. Coin, la fel, reacție bună, nivelul de 202 ar fi relevant. Nvidia a avut ieri, parcă, earnings-urile, ia stai să mă uit un pic aici. Ia stai că pare că mirosea earnings-uri pe Nvidia ultima oară că m-am... Dar nu, ar fi șocat dacă ar fi ratat earnings-urile. Imediat. Yesterday is another day. Pare că nu. E azi pe 8. Nu văd Nvidia aici. Ia stai așa. Nvidia earnings date. Where is? Da, nu știu, că n-am văzut nimic. Înseamnă că nu o fi. Nu știu, nici măcar nu o să mai încarcă. Nu se încarcă aici. Gata, s-a încărcat. Ci că e pe 28 august. Upcoming July 2024, scheduled August 20. Asta e așa. Da, nu e. Nu văd când ar fi. Nu văd aici. Da, probabil în august, ceea ce, da, mai se întâmplă la Nvidia să fie așa. Nu văd unde ar fi Nvidia. Vreau să văd data exactă. Pe Nvidia am ce să voi pe chat când... că nu m-am uitat prea atent. Da, trebuie să fie și aici, gen data exactă, dar nu văd. Nu o văd, cred că e în august după cum văd aici. Mai multe date, chestii, chestii. Îmi moare și laptopul. Bun, asta e bun aici, intrați și voi pe investi.com să vezi PA ratio, PEG, price book, astea sunt importante pentru analiza unei companii cât de cât. Poate să fac și un video la un moment dat pe asta, dar pare că nu momentan. Trebuie să scrie aici unde. Nu e. Technical Financials, News, Forum.
Știi unde ar putea fi? Ar putea fi aici. Uite mă că e aici, mamă, mereu uit. Uite aici, da, e pe 28, așa e, 28 august se poate vedea aici, 28 august scrie earnings aici, de fapt uit că pot să văd și pe TradingView. Dacă nu știați pe TradingView puteți să vedeți în zona de earnings, îți scrie aici, deci e destul de clar, uite, bam, 28 august, deci mare, vreo 20 de zile exact până în zona respectivă. Diana G, așa, Diana. Much love. Bun. Nvidia 28 august. Da, am văzut-o până la urmă. Am văzut-o. Diana, două super chat-uri. Mersi, Diana. Ai zis de inflow pe IB de 1,8 miliarde după crash, dar nu au cumpărat BTC. Unde s-au dus acei bani? Acum, adică nu s-a cumpărat. Păi în volum înseamnă și cumpărare și vânzare în mare parte. Când cumperi ETF-ul, ar trebui cei de la BlackRock să se ducă să cumpere de la Coinbase, care e un custodial, știi? Dar ăștia au și OTC. Adică te duci la Coinbase și Coinbase zice, uite, avem acolo. Nu trebuie neapărat să intrăm pe piață să-l cumpărăm. Avem în visterie Bitcoin și le dau OTC. Și de asta nu vezi neapărat un impact imediat pe preț. Când Coinbase va rămâne fără monedele alea, atunci va cumpăra Coinbase de pe piață. Bun, hai să le facem și pe ILV și XLM și am ieșit, ok? N-am scăpat momentan de ULD, nu momentan. ILV și XLM. Bun, hai să ne uităm. XLM USD Stellar. Bun. Da, Stellar la fel ca XRP, în aceeași traiectorie de mult lateral și mult lateral. Are suport în 7 cenți, aici sub 10 cenți sau spre 10 cenți, regiune de reacumulare macro aici. Breakout peste 15, poți să te gândești că se duce în 41. E posibil la un moment dat să vezi din nou high-urile aici. Dar cam asta ai avea de la el. Adică ai avea un 300-600% din nivelul ăsta. Poate chiar all-time high. Se poate, având în vedere structurile aici, la fel ca la XRP. Dacă cumperi low range aici, ar trebui să te gândești la nivelurile astea. Dar bine, arată cât de cât bine predispus la ceva și ILV și am ieșit. Și ne auzim cel mai probabil duminică. ILV, din nou bounce din bottom, cu un volum destul de mare de sell de aici, dar parcă din nou bottom și din nou face bounce din regiunea asta ILV, bam, din 38, posibil să-l vezi înapoi în regiunile superioare, din nou în zona de bottom, ok. Bun, păi de 3 zile e 0 intrări și ieșiri pe ETF, văzusem ultima oară că au fost ceva ieșiri în ultimele 2 zile din câte văzusem, asta e așa. Stai să mă uit. Nu mai țin minte site-ul ăla, Crypto Flows. Imediat ne uităm. Bitcoin Flow, ok, bun. Bun, hai să vedem. După cum vedem aici, nu a fost 0, ci, după cum vedem pe 7 august, 45 de milioane, net pozitiv, iar în ultimele 3 zile a fost negativ, după cum se poate observa aici, ok? Volumul. Așa e cum am în sfârșit o zi pozitivă pe 7 și 8 încă se vede. Nu e. Intră pe zona asta de aici pe care îl vezi. Vedem și ETH imediat. Așa să vedem. ETH. La ETH putem să vedem pe 5 pozitiv, pe 6 pozitiv, ieri un inflow negativ și astăzi vedem ce se întâmplă aici. Total putem să vedem negativ momentan flow-urile pe ETH. Hai să vedem flow-urile totale pe BTC. Dacă ne uităm un pic aici, maximum, minim, dar total pozitiv, ok, se poate observa pe ăsta, deci n-a fost 0, n-a fost 0, domnule, n-a fost 0. Cu IB te referi, da, se poate să fie 0, asta înseamnă că n-au fost entry-uri, n-au fost oameni interesați să cumpere la IB. Crezi că august e liniștea dinaintea furtunii? Yes, acum se poziționează. Bine, nu e niciun liniște. Unde a fost liniște? Că am avut un august, un început de august, unde ai văzut o liniște? Adică am fost în furtună în august, adică.
Bun, dacă au terminat și de la Grayscale de vândut Bullish ETH, da, au terminat oare? Nu cred. Poate să mai durează ceva. Ok, cam atât pentru astăzi, domnilor. Butonul de like îl găsiți aici, imediat vi-l arăt și ne vedem cel mai probabil duminică. Ok? Până atunci, urmăriți-mă, mă găsiți aici butonul de like, aici toate linkurile în descriere, de la Patreon, danielniță.ro shop, aici aveți cumpărați tricouri, hanorace, bla bla bla, plus site-ul unde găsiți și știri în timp real, de exemplu. Hai să vă arăt, dacă intrăm pe danielniță.ro, aici, imediat vă arăt, ăsta este shop-ul, bam, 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 găsiți aici pe shop, hanorace, aici până la final, Moon Baby, ce vreți voi, bun, și aici găsiți în secțiunea știri, frumos, găsiți știri destul de relevante, de gen prăbușirea pieței bursiere, Japonia se confruntă cu cele mai mari pierderi bursiere, ce ne așteaptă la FOMC. Le găsiți aici, adică se postează și aici, plus Fear and Greed, puteți să găsiți aici, plus prețuri, și vine și un dashboard, vin multe chestii și pe zona asta. Restul de linkuri le găsiți aici, nu mai stau să vi le zic, de la NordVPN, minus 60 ceva reducere, de la bonusuri pe Binance și Bybit, la toate cele la Trezor Ledger le găsiți aici, ok? Bun, butonul de like îl găsiți și pe el în aceea zonă. Bun, cam atât a zice pentru astăzi și ne auzim duminică. Până atunci stay safe, mă găsiți și pe Instagram, Real Daniel Niță, și pe Twitter, Real Daniel Niță, și găsiți și jos Discord-ul. Dacă primiți mesaje de la mine, nu sunt eu, sunt boți cu numele meu. Dacă vă cer ceva, dați-le bani direct, ok? Stay safe, comunitate! Welcome. Banii să nu vă, încă nu e investit, nu e cheltuit. Nu mai am niciun leu. Nu mai am niciun leu. Ce clădim, ca cum a spus meșterul Manole, ce a clădit ieri, a căzut alalt, cade și după aia e de la capăt. Două, trei vorbe, bună seara și bravo, Bobe! Două, trei cuvinte și bravo, Bobe! Eu n-am banii necesari să investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atât. Nu mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajunge.